Descurcă-te, a spus soacra mea, iar Tudor mi-a luat cardul de pe genunchi și a plecat din urgențe după ea. În palma mea rămăsese doar un bilet de autobuz mototolit, umed de transpirație, pe care asistenta îl privise când îmi scrisese ora sosirii. Nu știam încă faptul că acea bucată de hârtie avea să spună cine fusese în bucătărie și cine mințea. Lumina albă din upuiaș se bâzâia deasupra coridorului. Mirosea a dezinfectant, cafea răcită și haine ude. Stăteam pe un scaun de plastic, cu spatele lipit de perete, iar banderola de hârtie îmi strângea încheietura. Aveam gura uscată și degetele reci, dar îmi aminteam fiecare minut de la plecarea din Nicolina. La 6:23 urcasem în autobuzul CTP. La 6:39 coborâsem lângă atelier. La 6:58, după ce începuse greața, sunasem la numărul de urgență din curtea atelierului. Asistenta care îmi luase datele se numea Mirela și avea un pix albastru prins în buzunarul halatului. Mi-a cerut buletinul, apoi m-a întrebat dacă era cineva cu mine. Soțul meu și mama lui m-au adus, am răspuns. Sunt în sala de așteptare? Am întors capul. Tudor stătea lângă automatul de cafea, cu telefonul în mână. Constanța Dobre era lângă el, ținând geanta mea. Îi vedeam degetele pe fermoar. Sunt acolo, am spus. Mirela a ieșit 2 minute să-i cheme. Constanța a intrat prima, cu buzele strânse și cu haina încă mirosind a fum de pe casa scării. Tudor a venit după ea fără să mi privească fața. M-am săturat de scene, a spus Constanța. Ai mâncat, ai spus că ți se face rău, iar acum ne ții aici. Nu am spus că vreau să vă țin. Am nevoie să mă vadă un medic. Tudor s-a apropiat de scaun. Nu avea geaca închisă, iar pe mâneca lui era o pată de supă uscată. Dă-mi cardul, a spus. Pentru ce? Mama plătește taxiul și medicamentele. Îl iau eu. Am strâns cardul între 2 degete. Mirela era la biroul de lângă ușă și completa o fișă. A ridicat privirea, dar nu a intervenit. Cardul rămâne la mine, am spus. Constanța a făcut un pas înainte. Îți trebuie pentru ce? Ca să cumperi încă o poveste. Tudor, ia-l. El mi-a desfăcut degetele unul câte unul. Nu m-a lovit, dar atingerea lui a fost mai rece decât metalul balustradei. Cardul a dispărut în portofelul lui. Îți aduc apă, a spus, fără să sune ca o promisiune. Nu pleca, am murmurat. Constanța i-a răspuns în locul lui. Descurcă-te! Nu mai suntem copii care stau lângă tine la fiecare supărat de stomac. Au ieșit. Ușa glisantă s-a închis încet după ei. I-am văzut trecând pe lângă Mirela și coborând scările către ieșire. Tudor a întors capul o singură dată, dar nu spre mine. A privit portofelul în care îmi pusese cardul. Mirela s-a apropiat. V-a lăsat singură? Da. Aveți pe cine să sunați? Am scos telefonul din buzunar, dar ecranul tremura. În lista de contacte, numărul mamei mele, Elena Stancu, era mai jos decât cel al atelierului. Am apăsat pe el. Mamă, sunt la urgențe. Vin acum. Unde ești? La Upuiaș. Nu te grăbi pe jos. Ia un taxi. Ana Maria, ce s-a întâmplat? Am privit biletul mototolit din palmă. Cerneala compostatului se întinsese de la umezeală, dar încă se vedeau ora și literele CTP, supa. Și faptul că Tudor a plecat. Elena nu a cerut detalii prin telefon. Mi-a spus doar că vine. Asta a fost prima grijă adevărată din acea dimineață. Mirela mi-a luat biletul cu grijă, fără să-l rupă. Îl păstrați? Da. Are ora la care am plecat de acasă. Atunci puneți-l într-un șervețel, nu în buzunar. Hârtia umedă se lipește. Am ascultat-o. Am împăturit șervețelul în jurul biletului și l-am așezat sub telefon. În timp ce așteptam, mi-am amintit dimineața. La 5:40, în bucătăria apartamentului închiriat din Nicolina, am auzit lingura lovind marginea unei oale. Constanța se trezise înaintea tuturor. Când am intrat, purta un halat gri și ținea în mână un castron albastru de e-mail. Mănânci înainte să pleci, a spus. Am o probă de cusut la 6:30. Mereu ai o probă. 5 minute pentru familie nu ai.
Pe masă era supă cu leuștean și câteva felii de pâine. Mirosul de verdeață era puternic, aproape dulce. În castronul meu, însă, lichidul avea o peliculă întunecată care nu se desprindea de pe suprafață. Asta e pentru mine? Nu, e pentru vecin. Bineînțeles că e pentru tine. Tudor a intrat cu șireturile desfăcute. Ai văzut mesajul de la mama? Nu, ea zice să mănânci tot. Ai slăbit. Constanța mi-a împins castronul cu 2 degete. Nu analiza fiecare frunză. Mănâncă și nu mai analiza tot. Am ridicat lingura. Supa mirosea a leuștean, dar avea un gust amar, metalic, care mi-a rămas pe limbă. Am lăsat lingura jos. Ce ai pus în ea? Constanța a clipit lent. Sare, ca pentru orice om normal. Nu are gust de sare. Tudor a oftat și s-a așezat pe marginea scaunului. Ana, nu începe de dimineață. Nu încep nimic. Îți spun că e amară. Mama gătește de 30 de ani. Tocmai de aceea întreb. Constanța a ridicat oala, a amestecat și a pus din nou castronul în fața mea. Dacă te-ai hotărât să te porți ca la atelier, cu fiecare cusătură verificată, atunci mănâncă după program. Nu ne pune pe noi să ghicim ce vrei. Pe raftul cu condimente, între borcanul de mărar uscat și cutia de boia, se afla o cameră mică, neagră, cât o cutie de chibrituri. O cumpărasem cu 3 săptămâni înainte, după ce găsisem capacul unui borcan desfăcut și nu mi-aminteam să-l fi lăsat așa. Nu era îndreptată spre masă în mod evident, dar vedea aragazul și raftul. Nu i-am spus lui Tudor despre ea. Nu pentru că aveam un plan, ci pentru că mă săturasem să mi se spună că îmi imaginez lucruri. Constanța a observat că mă uitam spre raft. Iar cauți praf? Nu. Atunci mănâncă. Am luat 2 înghițituri mici și am pus pâinea peste gustul amar. Tudor s-a uitat la ceas. Dacă pierzi autobuzul, să nu spui că mama te-a ținut. Am băut apă, mi-am luat geanta și am verificat buzunarul în care țineam biletul de rezervă. Înainte de a ieși, Constanța mi-a strigat din urmă. Să nu te plângi la atelier că te otrăvim. Doina Păun nu are timp de teatrul tău. Am coborât scările. La interfon, am auzit-o pe Renata Dobre râzând în apartamentul de la etaj, deși până atunci nu știam că venise. Când am ieșit în strada udă, am simțit din nou amarul în gât. În autobuzul CTP, am stat pe scaunul de lângă ușă. Șoferul a frânat brusc la stația de la Piața Nicolina, iar biletul compostat s-a lipit de palma mea. M-am uitat la ora tipărită și am băgat hârtia în buzunarul interior al gecii. La atelier, Doina m-a văzut intrând și a ridicat sprâncenele. Ai fața albă. Mi s-a făcut rău de la micul dejun. Te așezi 5 minute. Dacă mă așez, nu mai termin tivul pentru comanda de azi. Comanda poate aștepta. Corpul tău nu. Am încercat să pornesc mașina de cusut. Acul a coborât de 3 ori, apoi imaginea s-a îngustat. Doina a pus mâna pe umărul meu. Ana Maria Stancu, pleci la urgențe. Nu pot să las materialul. Materialul are etichetă și termen. Tu ai nevoie de medic. I-am dat geanta unei colege. Apoi am ieșit în curtea atelierului. Doina a sunat la taxi, dar mi-am amintit de biletul din buzunar și am spus că mă duc cu autobuzul până la capătul traseului, apoi chem ambulanța dacă nu-mi trece. Nu negocia cu mine, a răspuns Doina. Sunăm. În timp ce așteptam echipajul, telefonul meu a vibrat. Era Constanța. Ai ajuns la atelier? Sunt în curte. Mi-e rău. Tudor vine să te ia. Nu suna la salvare pentru o supă, nu pot să stau în picioare. Atunci stai jos și nu mai speria lumea. Apelul s-a închis. Doina a auzit ultima frază. Asta a fost soacra ta? Da. Păstrează mesajul din telefon. Nu e mesaj, a fost apel. Atunci notează ora. Am notat-o pe spatele bonului de autobuz. Degetele îmi tremurau atât de tare încât cifra a ieșit strâmbă. Până la sosirea echipajului, am simțit că supa se ridică din stomac spre piept. Doina a stat lângă mine și a ținut geanta. Tudor a sosit înaintea ambulanței. A coborât din mașină cu Constanța pe locul din dreapta. Nu a întrebat dacă respir. A întrebat unde era cardul. În portofel, am spus. Dă, Mil. De ce? Mama știe ce trebuie făcut. Am văzut atunci că totul era deja împărțit între ei.
Cine mă ducea? Cine îmi lua cardul? Cine avea să spună că făceam scene? Ambulanța a venit. Doina a explicat ce observase, iar echipajul m-a urcat pe targă. Tudor a urcat în mașina lui, Constanța după el. La intrarea în UPU, am strâns biletul în palmă și am ținut minte ora de pe banderola asistentei. Când Mirela s-a întors cu rezultatele preliminare, mi-a spus să rămân sub observație și să nu mănânc nimic până nu vorbește medicul cu mine. Nu mi-a spus ce anume fusese în supă. A spus doar că gustul amar și reacția mea trebuiau notate. Elena a ajuns cu părul ud de ploaie și cu o pungă de haine curate. A intrat în salon, m-a văzut cu perfuzia și s-a așezat lângă pat. Unde e cardul? La Tudor. De ce? Pentru că mama lui a spus să îl dea. Elena a închis ochii o clipă, apoi mi-a cerut biletul. L-am scos din șervețel. Hârtia avea o cută exact peste oră. Păstrează-l, a spus ea. Nu știu încă la ce va folosi, dar nimic din ce te-a adus aici nu trebuie lăsat să dispară. Am privit spre ușa salonului. Pe coridor, Mirela vorbea cu o altă asistentă. Din buzunarul Ghecii, telefonul a vibrat din nou. Constanța trimisese un mesaj în grupul familiei. Ana Maria iar face teatru. A mâncat din supă și acum ne pune pe toți pe drumuri. Nu am răspuns. Am fotografiat mesajul și am pus telefonul lângă bilet. 3 ore mai târziu, Mirela a venit cu foaia de observație. Cine a pregătit masa? Am auzit întrebarea ca pe o ușă care se deschidea într-o cameră întunecată. Constanța, am spus. Cine mai era în bucătărie după ce ați plecat? Am strâns biletul în șervețel. Eu am plecat cu autobuzul. Tudor a rămas. Renata a apăruse în apartament. Constanța era acolo. Mirela a notat și apoi m-a privit direct. Aveți vreo dovadă a orei la care ați plecat? Am desfăcut șervețelul. Compostatul se vedea încă. Biletul acesta. După ce medicul mi-a spus că pot pleca, Mirela a prins un nou formular de banderola de hârtie. Mi-a explicat unde era trecută ora de intrare și mi-a cerut să semnez că primisem recomandările. Am citit tot, inclusiv rândul despre gustul amar și durerea care apăruse după supă. Nu voiam ca un cuvânt să fie înlocuit mai târziu cu panică. Ați mai avut reacții asemănătoare? M-a întrebat Mirela. De 2 ori am simțit că mâncarea are alt gust, dar am crezut că sunt obosită. Notați când s-a întâmplat și cine era în casă. O să notez. Elena a venit lângă noi cu punga de haine. Mi-a pus geaca pe umeri și a ascultat explicațiile asistentei fără să o întrerupă. Când am ieșit pe coridor, mi-a cerut să îi spun exact ce se întâmplase, de la prima lingură până la cardul luat. Tudor a venit să te ia și te-a lăsat aici? Constanța a hotărât. El a făcut ce i s-a spus. Asta nu-l face mai puțin răspunzător. Am mers încet până la ieșire. În fața UPU, ploaia subțire bătea în copertina de metal. Un taxi a oprit, dar Elena a vrut să așteptăm autobuzul, fiindcă eu trebuia să păstrez traseul și ora. Nu mai era o chestiune de economie. Era primul fir din cronologie. În stație, am scos biletul din șervețel. Colțul compostat era moale, iar cerneala se vedea doar dacă îl țineam în lumina rece a reclamelor. Îl poți fotografia din nou, a spus Elena. L-am fotografiat la spital. Atunci nu-l lăsa singur. Pune poza într-un folder și biletul într-un plic. Mi-am creat un folder pe telefon, cu numele Dimineața. Nu am scris otrăvire, nu am scris răzbunare, am scris doar orele, plecare, atelier, ambulanță, UPU. Mâna nu mi mai tremura. În autobuz, un copil de pe scaunul din față ținea un bilet nou între degete. Îl îndoia și îl deschidea fără grijă. Am privit gestul până când am coborât în Nicolina. Hârtia mea nu mai era un bilet. Devenise un martor pe care nimeni din familie nu-l putea certa. Elena m-a dus la ea acasă pentru noaptea aceea. În bucătăria mică, a pus apă la fiert și mi-a făcut ceai de mentă, fără să mă întrebe dacă vreau să mănânc. Telefonul meu a vibrat de 3 ori. Prima dată a fost Tudor. Mama spune că te internezi degeaba. A doua oară a fost Constanța. Vino să ți iei lucrurile când ești în stare. A treia oară,
Renata a trimis o fotografie cu o cutie de carton lipită cu bandă. Am pus câteva lucruri în camera ta ca să nu rămână în drum. Am salvat toate mesajele. Elena a pus cana în fața mea și a așteptat. Nu răspunzi? Nu încă. Mai întâi vreau să văd ce a filmat camera. Știi sigur că era pornită? Nu, dar știu că am pus-o acolo după ce au început lucrurile ciudate. Mi-am amintit prima dată. Fusese o dimineață în care Constanța lăsase borcanul de murături deschis și insistase că eu îl închisesem prost. A doua oară, găsisem o lingură cu miros de detergent în sertarul cu tacâmuri. Nu aveam dovadă, doar senzația că cineva muta obiectele ca să mă facă să mă îndoiesc de mine. Înainte să adorm, am sunat-o pe Doina. Îmi pare rău că te deranjez. Nu mă deranjezi. Am făcut o copie a schimbului de azi și am notat ora la care ai plecat din atelier. Ai păstrat-o? În caietul de pontaj și pe o foaie separată. Mâine ți le dau. Nu știu încă ce va urma. Atunci începe cu ce știi. Orele, oamenii, obiectele. Restul îl lăsăm să se arate. Am închis apelul și am deschis aplicația de notițe. Am scris: Doina m-a văzut în atelier. Autobuzul are ora. Mirela are fișa. Camera era pe raft. Apoi am adăugat: Tudor a luat cardul. În noaptea aceea am adormit cu hârtia într-un plic transparent, sub pernă. Înainte să închid ochii, mi-am amintit camera de pe raftul cu condimente. Nu știam dacă filmase ceva. Știam doar că, pentru prima dată, nu voiam să mi conving familia, voiam să verific. A doua zi, Elena m-a dus până la scara blocului înainte de ora 7. Aveam încă gustul amar în memorie, deși nu mai mâncasem nimic de la supa de dimineață. Pe drum, am verificat de 3 ori plicul cu biletul. Nu îl deschideam, doar atingeam marginea lui prin geantă ca să știu că este acolo. Nu trebuie să te întorci singură, a spus Elena. Trebuie să mi iau hainele și mașina de cusut portabilă. Dacă ridică vocea, pleci. Dacă ridică vocea, notez. În fața blocului, interfonul a bâzâit lung. Tudor mi-a deschis fără să întrebe cine sunt. Când am urcat, ușa apartamentului era întredeschisă. În hol, mirosul de supă fusese înlocuit cu detergent de podea. Constanța ștergea rama unei fotografii cu o lavetă umedă. În fotografia de pe perete apăream eu și Tudor la cununie. Acum rămăseseră doar el, cu mâna pe umărul lui, iar marginea unde fusese corpul meu era tăiată drept. Ce ai făcut cu fotografia? Am întrebat. Am curățat rama. Era pătată. Pata era pe mine? Nu transforma totul într-o acuzație. Renata vrea o fotografie pentru camera ei. Renata stătea în bucătărie și lipea etichete pe cutii. A ridicat mâna într-un salut scurt. Constanța a spus că putem rearanja puțin casa. Casa este închiriată pe numele meu și al lui Tudor. Nu e proprietatea ta, a răspuns Constanța. Este locul în care familia trebuie să încapă. Am lăsat geanta pe podea. Pe raftul de lângă cuier, suportul meu pentru chei dispăruse. În locul lui era un bol cu agrafe de păr ale Renatei. Camera mea rămâne a mea. Până când se termină luna, a spus Constanța. După aceea vedem. Ce se termină? Răbdarea noastră cu tine. Tudor a apărut din dormitor cu o cutie de carton. Pe cutie era scris cu markerul: Renata Haine. Nu am discutat asta, am spus. Nu acum, a zis el. Când atunci? Când nu te mai simți rău. Mă simt rău de la faptul că îmi mutați lucrurile. Constanța a pus laveta pe masă. Ai primit o cameră, un acoperiș și mâncare. În schimb, puteai să fii recunoscătoare și să nu verifici fiecare lingură. Am intrat în dormitor. Cutia mea de material era împinsă sub pat. Pe birou, Renata își lăsase cosmeticele. În sertarul cu acte, contractul meu de atelier fusese îndoit în două. Cine a umblat aici? Tudor s-a oprit în ușă. Mama a zis că trebuie să facem loc. Ai lăsat-o să mi plieze contractul? Nu e distrus. Am îndreptat foaia cu palma. Faptul că nu e distrus nu înseamnă că a fost respectat. Renata a intrat și a ținut în mână o cheie. Constanța mi-a spus că pot sta aici când începe luna viitoare.
Ți-a spus înainte să mi spună mie? Eu nu am cerut nimic. Ai adus cutii. Pentru că mi s-a spus să le aduc. Constanța a venit după ea. Nu mai pune fata la zid. Are nevoie de un loc. Și eu nu am nevoie de un loc? Tu ai serviciu. Ea are nevoie de sprijin. Eu plătesc chiria și contribuția la utilități. Banii tăi intră în casă. Nu îți cumpără rang. Am simțit că mi se încordează maxilarul. În grupul familiei, mesajul despre teatru era încă acolo. Niciunul nu-l ștersese. Cine a scris că fac teatru? Am întrebat. Constanța a ridicat din numeri. A fost o observație. A fost o minciună trimisă la 7 oameni. Dacă te porți ca o victimă, oamenii vor vorbi. Oamenii vorbesc pentru că le dai ceva de spus. Tudor a luat cutia și a pus-o lângă ușă. Ana, hai să nu ne certăm în prima dimineață. Prima dimineață pentru cine? Pentru mine e a doua zi după ce m-ați lăsat la urgențe. Constanța a oftat teatral. Te-am dus la spital. Asta nu înseamnă că trebuie să ne ținem viața blocată pentru o supă. M-ați lăsat acolo și mi-ați luat cardul. Cardul era pentru cheltuieli. Cheltuielile mele sau ale voastre? Tudor a privit spre podea. Constanța a răspuns în locul lui. Dacă nu ai încredere în soțul tău, problema este la tine. În acea zi, am luat doar 2 bluze și dosarul cu acte. Elena m-a așteptat jos. În timp ce coboram, Nelu Trifan a ieșit pe palier cu o sacoșă de pâine. Ei, Ana Maria, am auzit că ai avut iar o criză. Ai auzit de la Constanța? Nu contează de la cine. Contează că trebuie să ai grijă să nu ne faci blocul de râs. Blocul nu a fost la urgențe cu mine. Nelu și-a strâns buzele. Eu doar încerc să spun că familia trebuie protejată. Protejați-o de fotografii tăiate și de povești inventate. Am coborât fără să aștept răspunsul. Elena mi-a luat dosarul și l-a pus în geanta ei. Nu te uita înapoi, a spus. Nu mă uit, memorez. La atelier, Doina Păun îmi pregătise o cană cu apă caldă și o foaie carbon. Mașinile de cusut mergeau în ritmuri diferite, iar firul alb se aduna pe podea ca o iarbă subțire. Am scris ora la care ai ieșit în curte, a spus Doina. Ai plecat la 6:58, nu la 7 fără un sfert, cum a spus soțul tău când a sunat. Tudor a sunat aici? A întrebat dacă ai avut probleme înainte să pleci. Nu i-am spus nimic în afară de faptul că ai plecat pentru îngrijire medicală. Ai notat și apelul? În caietul de pontaj, la rubrica de observații. Mi-a arătat pagina. 3 coloane, o semnătură și o săgeată către schimbul meu de după amiază. Nu vreau să te pun într-o situație neplăcută, a spus Doina. Situația a început înainte să intru în atelier. Tu doar ai văzut-o. Am lucrat 2 ore la un tiv. Mâna îmi tremura la început, apoi acul și-a impus ritmul. La pauză, Doina a scos din sertar o hârtie subțire. Asta este copia schimbului de tură. Ai cerut să lucrezi dimineața săptămâna trecută, iar eu am semnat. De ce îmi dai mie copia? Pentru că ai fost aici când ai lăsat cererea și pentru că, dacă cineva spune că ai plecat de la atelier după ce s-a făcut supa, hârtia trebuie să fie la tine. Am împăturit-o separat de bilet. Mulțumesc. Nu-mi mulțumi încă. Uită-te la ore și spune-mi dacă lipsește ceva. Am citit. Când am văzut rubrica schimb aprobat, mi-am amintit că în dimineața incidentului, Constanța îmi spusese că nu trebuia să plec atât de devreme. Ea știa ora. Nu doar că știa că munceam, știa când nu eram în bucătărie. În pauza de prânz, am mers până la stația de autobuz cu Doina. Ploaia se oprise, iar asfaltul avea pete de ulei lângă bordură. Pe unde ai venit?" a întrebat ea. CTP până la atelier. Am coborât la piața Nicolina. Și ai păstrat biletul? Da. Atunci comparăm traseul cu pontajul. Autobuzul a sosit aglomerat. Șoferul, un bărbat cu mustață albă, a recunoscut fotografia biletului când i-am arătat-o. Hârtia asta se compostează la aparatul vechi, a spus. Ora rămâne foarte clară dacă nu o uzi. A plouat. Se vede. Dar literele încă sunt acolo. Doina a zâmbit fără veselie. Nu este magie. Este hârtie și un aparat care funcționează. Am coborât după 2 stații. În timp ce ne întorceam, telefonul meu a vibrat.
Constanța trimisese o fotografie cu masa din bucătărie. Castronul albastru era în centru. Sub fotografie scrisese: așa arată o casă când cineva își amintește să fie recunoscător. Am salvat imaginea. Doina a văzut-o. Supa asta este în poză? Da. Nu o șterge. Uită-te la ce se vede în spate. Am mărit fotografia. În colțul din dreapta, pe raftul cu condimente, camera neagră era îndreptată spre masă. LED-ul ei era stins. Ai observat-o? Da, dar nu știu dacă a filmat. Atunci nu ghici. Verifică după ce ai martor. Seara, Tudor m-a așteptat la poarta atelierului. Avea o pungă cu medicamente și un plic alb. Mama a spus ți aduc astea. Cine le-a cumpărat? Nu contează. Pentru mine contează. Sunt pentru tine. Cardul meu este la tine? A lăsat privirea în jos. Îl țin ca să nu-l pierzi. Nu l-am pierdut. Mi l-ai luat. A fost o singură zi. O singură zi în care ai decis că mama ta poate folosi banii mei. Ana, nu facem proces din orice. Nu fac proces. Îți cer mi dai cardul. Tudor a strâns punga. Dacă ți-l dau, mama spune că nu mai poate plăti ce trebuie. Atunci să plătească din banii ei. Nu este așa simplu. Nu este simplu. Este vechi. A scos cardul și mi l-a întins. Îl ținea de margine, ca pe o hârtie care putea tăia. Îl primești, dar cheltuielile casei rămân comune. Le discutăm pe listă. Mama nu o să accepte liste. Atunci nu mai discutăm cu ea despre banii mei. El a vrut să spună ceva, dar s-a oprit. Am pus cardul în portofel, lângă bilet. În seara aceea, în apartament, Constanța a pregătit masa pentru 3 persoane, deși Renata era acolo și eu nu aveam poftă. A pus supa într-un castron alb, apoi a împins spre mine o farfurie cu pâine. Vezi? Astăzi este bună, a spus. Nu mănânc din oală. Te temi de orice acum? Mă tem de lucruri pe care le-ai pregătit și apoi ai spus că mi le imaginez. Tudor a ridicat mâna. Destul. Nu, a spus Constanța. Ea trebuie să învețe că o casă nu este laborator. Nici corpul meu nu este experimentul vostru. Renata a rămas cu lingura în aer. Nu vreau să fiu prinsă în discuția asta. Ești deja prinsă, am spus. Cutia ta este în camera mea. Constanța a lovit cu unghia în masă. Renata va dormi acolo după ce pleci. Eu nu plec pentru că ai decis tu. Ba da, după luna aceasta, Tudor și cu mine am hotărât că ai nevoie de un loc mai potrivit. Mai potrivit pentru cine? Pentru cine nu transformă fiecare masă într-o acuzație. Am împins farfuria departe. Nu mă mai servești. Nu te mai servesc? Eu te-am ținut în viață când Tudor era mic. Eu nu sunt copilul tău. Dar stai în casa mea. Apartamentul este închiriat. Chiria este plătită în parte de mine. Și banii tăi sunt mici, dar măcar intră la timp, a spus Constanța. Nu te comporta ca și cum ai cumpărat pereții. Aceasta a fost a 3-a umilință a zilei, dar nu cea mai grea. Cea mai grea era că Tudor lua pâinea și o punea în farfuria lui, ca și cum discuția nu-l privea. În noaptea aceea am dormit la Elena. Am luat cu mine dosarul, biletul și cardul. În apartamentul ei mirosea a săpun de rufe și lemn încălzit. Pe frigider avea un calendar vechi, cu un magnet în formă de măr. Poți să rămâi cât ai nevoie, a spus. Nu vreau să fug fără mi iau lucrurile. Nu este fugă dacă alegi unde dormi. Dacă mă întorc singură, Constanța va spune că am recunoscut ceva. Nu te întorci pentru ea. Te întorci pentru hainele tale și pentru orice document ai lăsat acolo. Am deschis telefonul și am făcut o listă. Materiale, acte, încărcător, fotografii, cămașa de lucru, caietul cu măsurători. Lângă fiecare obiect am scris camera în care se afla. Nu era un plan de război. Era o metodă de a nu lăsa nimic important în urma unei alte persoane. A doua zi, la atelier, Doina mi-a cerut să stau lângă masa de tăiat. Vreau să vorbim despre programul tău. Dacă mă concediezi, spune-mi direct. Nu te concediez. Vreau să știu dacă poți lucra 2 dimineți consecutive și să pleci cu autobuzul la timp. Pot. Atunci îți schimb pontajul. Dar semnezi tu, nu soțul tău, nu mama lui. Am semnat. Pixul a lăsat o urmă albastră peste carbon.
Păstrează copia, a spus Doina. O să o păstrez. În acea după-amiază, când am ieșit din atelier, am primit un mesaj în grupul familiei. Constanța scrisese: Ana Maria nu mai poate fi lăsată singură în bucătărie. Se agită, apoi dă vina pe mâncare. Nelu Trifan a reacționat cu un deget ridicat. Tudor nu a spus nimic. Renata a trimis o fotografie cu o pătură pliată. Am făcut captură de ecran și i-am trimis-o lui Cezar Ionescu, un avocat de asistență juridică pe care Doina îl cunoștea printr-o colegă. Nu vreau să pornesc ceva fără să știu ce fac, am spus la telefon. Atunci nu porniți nimic încă, a răspuns Cezar. Păstrați mesajele, nu editați fotografiile și nu intrați singură într-o discuție în care pot dispărea obiecte. Am un bilet de autobuz și un caiet de pontaj. Păstrați-le separat. Notați cine a văzut fiecare. Și, dacă există o cameră, nu scoateți cardul fără martor. Am privit spre plicul de sub pernă. Am înțeles. Nu vă promit un rezultat. Vă pot ajuta să nu pierdeți începutul. În acea seară, am mers cu Elena până în fața blocului și am privit ferestrele apartamentului. Într-una se vedea lumina bucătăriei. Constanța se mișca în fața geamului, iar cineva, probabil Renata, trăgea o perdea. În dimineața următoare, am intrat în apartament cu Elena și am anunțat-o pe Constanța că îmi iau lucrurile. Lidia Bălan, administratora blocului, stătea la parter și completa registrul de intrări. Nu o chemasem încă, dar m-a văzut cu mapa și cu Elena. Dacă aveți nevoie să notez că intrați pentru obiecte personale, pot să o fac, a spus Lidia. Nu vreau scandal. Un registru nu este scandal, este un registru. Am urcat. Constanța a deschis ușa doar după ce a întrebat de ce venisem cu mama. Pentru că nu vreau să mi mut lucrurile singură. Te tem de noi? Mă tem că obiectele mele vor dispărea și apoi mi se va spune că le-am luat deja. Tudor s-a auzit din dormitor. Las-o să, și ea ce are. Nu-i spune tu mamei tale ce să facă, a răspuns Constanța. El a tăcut. Elena a intrat după mine și a ținut mapa deschisă. Am scos din sertar contractul de atelier, 3 ace de rezervă și un carnețel cu măsurători. În spatele cărților Renatei am găsit o foaie cu un tabel de cheltuieli. Ce este asta? Am întrebat. Constanța s-a repezit să o ia. O listă de cumpărături. Are numele meu și sume. Pentru că tu plătești. Pe foaie, la fiecare săptămână, erau trecute pâine, detergent, curent și ajutor Renata. Unele sume aveau un semn albastru, altele erau încercuite cu roșu. Ai făcut un buget fără să mi-l arăți? Nu ai nevoie să vezi fiecare mărunțiș. Dacă mărunțișurile ies din cardul meu, am nevoie. Tudor a apărut la ușă. Mama a ținut casa în picioare când noi am lucrat. Eu am plătit facturile și noi am cumpărat mâncare. Atunci arată, mi bonurile. Constanța a împăturit foaia. Nu-mi cer socoteală în casa mea. Îți cer socoteală pentru banii mei în apartamentul în care locuiesc. Elena a pus mâna pe spătarul scaunului. Ana Maria. Fotografiază lista. Constanța a făcut un pas, dar Elena s-a așezat între noi, fără să ridice vocea. Nu atinge telefonul fiicei mele. Am fotografiat fiecare rând. În colțul foii era notată data la care Renata urma să aducă o saltea. Camera nu este o idee de ieri, am spus. Renata, care stătea pe hol, a răspuns. Nu eu am decis. Dar ai știut. Am știut că mi se va face loc. În locul meu. Renata a privit spre cutia cu haine. Pentru o clipă nu a mai părut sigură pe planul ei. Eu nu vreau să-ți iau viața. Nu este nevoie să vrei. Este suficient să intri în locul pe care îl pregătește altcineva. Am plecat cu o geantă de haine, cu lista fotografiată și cu un bon de la magazinul din colț. Pe bon, Constanța cumpărase un set de chei noi în aceeași zi în care trimisese fotografia cu supa. La atelier, Doina mi-a ascultat povestea fără să mi spună că ar trebui să mă liniștesc. Cheile pot fi pentru Renata, dar nu dovedesc ce s-a întâmplat în supă, a spus. Știu, de aceea biletul contează. El nu spune ce credeai, spune unde erai. Mi-a arătat un dulap cu dosare. Aici ținem copiile de pontaj. Nu pleacă nicăieri fără semnătura mea.
Dacă mă întreabă cineva de ce strâng hârtii, spui că îți cunoști orele de lucru, nu e rușinos. În pauza de după amiază, o colegă pe nume Silvia a venit la masa mea cu un fir alb în mână. Am auzit că ai probleme acasă. Ai auzit de la cine? De la o vecină. Nu am vrut să repet. Faptul că mi-ai spus că ai auzit este deja o repetare. Silvia a lăsat firul jos. Ai dreptate. Doina ne-a cerut să nu vorbim despre tine. Nu vreau să tacă toți de frică. Vreau să vorbească doar când au văzut ceva. Eu te-am văzut urcând în autobuz în dimineața aceea, a spus Silvia. Eram la stație, cu o pungă de materiale. Am întors capul. La ce oră? Era înainte să sune clopotul de la biserică. Cred că 6:20. Nu cred că este suficient de exact. Nu, dar pot să-ți spun ce autobuz era. Avea afișajul luminat și ușa din spate nu se închidea bine. Am notat numele ei și i-am mulțumit. Nu voiam să adun orice amintire ca să umplu golurile. Voiam să știu care mărturie putea fi verificată. Seara, Tudor a venit la Elena cu plicul alb în mână. A stat pe preș, fără să intre. Constanța vrea să te întorci, a spus. Constanța vrea să, mi-ia camera. Renata nu are unde să doarmă. Nici eu nu am unde să dorm în casa mea. Mama spune că tu poți sta la atelier câteva nopți. Mama ta spune multe lucruri despre mine și puține în fața mea. Nu trebuie să transformăm asta într-o despărțire. Nu eu am transformat camera mea într-un loc pentru altcineva. Tudor a coborât privirea spre plic. Sunt medicamentele și cardul. Cardul rămâne la mine. Nu pot să o las pe mama fără bani. Nu mai folosi salariul meu ca să o ții pe ea liniștită. El a ridicat capul. Ești foarte rece. Sunt obosită să fiu caldă pentru toți și singură când mă doare. I-am luat plicul și am închis ușa. Elena nu a spus nimic până când pașii lui s-au auzit pe scări. Ce vei face? Mă voi întoarce la atelier dimineața, voi lua camera și voi verifica înregistrarea. Iar dacă Tudor nu vine cu tine, nu mai are de ce să vină. Îl am pe tine, pe Doina și pe Lidia. Nu uita că decizia rămâne a ta. Am deschis plicul cu biletul și l-am pus lângă copia schimbului. Ora imprimată și semnătura Doinei nu se contraziceau. Pentru o clipă am simțit un calm care nu semăna cu resemnarea. Era doar bucuria rece că două lucruri mici stăteau unul lângă altul fără să ceară voie nimănui. Înainte de culcare, Constanța a trimis un ultim mesaj. Dacă nu vii mâine, înseamnă că ai ales să rupi familia. Am răspuns o singură dată. Mâine vin mi iau actele și hainele. Nu vin să cer permisiune. Am trimis mesajul și am pus telefonul cu fața în jos. Afară, autobuzul de noapte a trecut prin stație, iar lumina lui a tăiat perdeaua Elenei într-o dungă galbenă. Am știut atunci că, indiferent ce găseam pe cardul camerei, nu mai puteam continua să locuiesc într-un loc în care fiecare obiect îmi era folosit împotriva mea. Mă întorc mâine, am spus. Cu cine? Cu tine. Și cu o listă. Elena a încuviințat. Eu am strâns plicul cu biletul în buzunarul interior al ghecii. În stația de autobuz, un afiș rupt se mișca în vânt și lovea stâlpul cu un sunet ritmic. Nu era o melodie, dar am ținut minte ritmul. De când ajunsesem la urgențe, fiecare sunet îmi arăta că timpul continuase și fără să le ceară voie. În ziua următoare, am intrat în atelier cu biletul în buzunarul interior și cu copia pontajului într-o mapă rigidă. Doina nu m-a întrebat dacă am dormit. A pus pe masa de tăiat un pahar cu apă și un carnețel curat. Azi nu lucrăm pe fugă, a spus. Am nevoie să verific 2 dimineți. Spune-mi ce îți amintești. Am deschis carnețelul. Nu scrisesem doar despre ziua de la urgențe. În urmă cu o lună, Constanța pregătise o supă de cartofi și insistase să mănânc înainte de tura de seară. Gustul fusese amar, dar nu mi se făcuse rău. În altă dimineață, ceaiul meu avusese miros de detergent, iar Constanța spusese că paharul era murdar. În ambele zile eram singură în bucătărie. A întrebat Doina. Nu. Constanța era acolo. Tudor plecase înaintea mea. Renata venise odată după ce am ieșit. Ai bonuri de cumpărături? Am scos din geantă 3 bonuri mototolite.
Le păstram pentru decontul materialelor, dar pe unul apărea o cutie de condimente și un flacon fără etichetă clară. Nu pot spune că flaconul a fost pus în supă, a zis Doina. Dar putem nota când a fost cumpărat. A fost cu 2 zile înainte de prima supă amară și cu o zi înainte de cealaltă, cu 3 zile. Doina a tras o linie sub date. Nu te grăbi să numești un tipar. Lasă-l să se vadă din lucruri. Am mers în pauză la chioșcul de lângă atelier și am cerut copii după bonuri. Vânzătoarea a recunoscut numele Constanței. Venea dimineața, lua leuștean, pâine și câteodată un plic mic de condimente. Aveți camere? În magazin, da. Dar nu pentru clienți. Administratorul păstrează înregistrările doar câteva zile. Am notat data și numărul bonului. Nu voiam să transform fiecare vecin într-un detectiv. Voiam să înțeleg unde se putea pierde timpul. La întoarcere, Tudor mă aștepta lângă ușa atelierului. Ținea telefonul cu ecranul crăpat într-o mână și un dosar sub braț. Trebuie să vorbim fără martori. Nu. Ana, nu mai poți să aduci oameni din afara familiei. Doina este la locul ei de muncă. Lidia ține registrul blocului. Nu sunt oameni aduși să te umilească. Ai trimis poze cu mesajele noastre. Am trimis poze cu mesajele despre mine. Tudor a apăsat pe telefon. A deschis conversația cu Constanța, dar a derulat repede. Uite, nu e nimic. Lasă, mă să văd. Nu ai încredere în mine? Tocmai pentru că ai luat cardul, vreau să văd. A închis conversația și a pus telefonul în buzunar. Am șters un mesaj, a spus. Ce mesaj? Unul în care mama îmi spunea să nu te las să iei camera. De ce l-ai șters? Pentru că m-am enervat. Ai șters și fotografia cu supa? Nu. Ai șters mesajul după ce m-ai lăsat la urgențe? Nu mai știu. Nu mai știi sau nu vrei să spui? Tudor a strâns dosarul. Nu trebuie să transformi o neînțelegere într-o anchetă. Tu ai șters o instrucțiune și ai luat cardul meu. Eu încerc să înțeleg ce ai făcut. Mama avea nevoie de liniște. Constanța avea nevoie de cardul meu și de camera mea. Tu ai numit asta liniște. El a rămas lângă ușa atelierului. Din interior se auzea ritmul mașinilor de cusut. Dacă te întorci, se poate repara. Nu mă întorc ca să fie reparată imaginea mamei tale. Renata nu a cerut camera. A venit cu cutii înainte să mi fie luată. Tudor a scos o cheie din buzunar. Mama mi-a spus să o duc la ea. Nu o lua. De ce? Pentru că nu mai intri în camera mea fără să fiu acolo. Sunt soțul tău, iar cheia nu este dovada că ai dreptate. Am luat cheia și am pus-o pe palma lui. Du-i-o înapoi. A plecat fără să spună dacă o va face. Doina a venit după câteva minute, cu brațele încrucișate. Îți dai seama că a auzit toată sala? Vreau să audă, și când spun adevărul, nu doar când familia mea îl inventează. În pauza următoare, telefonul a vibrat. Era Renata. Nu știu ce i-ai spus lui Tudor. Cutia rămâne în camera ta. Constanța zice că după ce pleci, schimbăm iala. Am citit mesajul de 2 ori. I-am răspuns, nu plec pentru că ai nevoie de o cameră. Plec pentru că voi ați decis deja să mă scoateți. Nu eu am decis, dar ai împachetat. 3 puncte au apărut pe ecran, apoi au dispărut. Nu a mai venit nimic. Seara, m-am dus cu Elena la biroul administratorului de bloc. Lidia Bălan avea pe masă un laptop vechi, un registru cu coperți albastre și o cutie cu ștampile. Când i-am spus ce caut, nu a părut surprinsă. Constanța a venit la mine în dimineața aceea, a spus. Pentru ce? A întrebat dacă poate primi o copie a orelor de intrare pe scară. I-am spus că nu fără cerere. Ați văzut-o intrând? Da. Era înainte să plece autobuzul tău, după cum mi-a spus ceasul de la interfon. Puteți verifica înregistrarea? Lidia a deschis un folder cu date. Ventilatorul laptopului a început să huruie. Camera de pe palier nu vede bucătăria. Vede scara și ușa apartamentului. Dacă păstrăm ora, putem compara. Nu vreau să vă pun în pericol. Pericolul este să lăsăm registrul să devină o poveste. A derulat. În dreptul orei de 6:21 apărea o umbră cu o sacoșă. La 6:24, Constanța intra în apartament. La 6:39,
Eu ieșeam cu geanta. Asta sunt eu? Am întrebat. Geaca gri, geanta cu fermoar roșu și mersul grăbit. Da. Tudor nu apare? A intrat cu 10 minute înainte. A ieșit după tine, dar camera nu prinde parcarea. Elena s-a apropiat de ecran. Și Renata, la 6:52, urcă 2 etaje cu o cutie. Am simțit un frig în palme. Când a intrat Constanța înapoi, Lidia a derulat până la ora de după plecarea mea. Cadrul se bloca din când în când, apoi revenea. Aici. La 7:11. Constanța apărea singură, fără geantă. În mână ținea ceva mic, învelit într-un prosop. Ce este? Camera nu vede clar, dar ora vede. Ora este ceea ce putem păstra. Lidia a făcut o copie pe un stick și a scris data pe un plic. Nu îl deschizi singură când ești furioasă. Îl păstrezi închis până hotărâți ce faceți. Cezar mi-a spus să nu scot cardul camerei fără martor. Atunci nu-l scoți. În drum spre casă, Nelu Trifan ne-a oprit la intrare. Lidia, de ce ai lăsat-o pe Ana Maria să vadă camerele? A întrebat. Pentru că este rezidentă și a cerut să păstreze o înregistrare care o privește. Nu trebuia să fie o chestiune de familie. Când registrul blocului este folosit ca dovadă, nu mai este doar o chestiune de familie. Nelu s-a uitat la mine. Constanța spune că ai pus o cameră ca să-i urmărești pe toți. Am pus-o după ce au început lucrurile ciudate. Asta sună ca o acuzație. Nu este încă o acuzație. Este un motiv pentru care verific. O să distrugi liniștea din bloc. Liniștea nu a fost distrusă de mine. A fost folosită ca să nu pună nimeni întrebări. Nelu a plecat bombănind. Elena m-a prins de braț. Ai vorbit foarte calm. Dacă ridic vocea, vor spune că sunt instabilă. Dacă nu ridici vocea, tot vor spune. Atunci prefer să am documente. În acea seară, Constanța mi-a trimis o fotografie cu o farfurie goală și mesajul. Vezi ce se întâmplă când nu mai mănânci cu familia? Nu am răspuns. Am salvat fotografia într-un folder separat și am observat că, în reflecția lingurii, se vedea colțul raftului cu condimente. A doua zi, Cezar m-a primit într-un birou de lângă Palace. Pereții aveau dosare subțiri și un calendar cu zilele de consultații gratuite. I-am pus pe masă biletul, copia schimbului, fotografia supăi, capturile de ecran și foaia cu orele Lidei. Cezar nu a atins nimic până nu i-am spus de unde vine fiecare. Biletul este al dumneavoastră? Da. L-am cumpărat înainte de incident și l-am păstrat. Cine l-a văzut? Mirela, asistenta, Elena, Doina. Pontajul? Doina l-a semnat și mi-a dat copia. Camera este încă pe raft. Nu am scos cardul. Cezar a făcut o schiță simplă pe o foaie. Apartament, autobuz, atelier, UPU. Nu trebuie să demonstrați totul azi. Trebuie să arătați dacă există o fereastră în care nu puteați fi în bucătărie. Biletul arată că eram în autobuz. Biletul arată ora și traseul. Pontajul arată că ați ajuns. Registrul arată cine a intrat după ce ați plecat. Filmarea poate arăta ce s-a pregătit. Iar foaia medicală arată când mi s-a făcut rău. Exact. Fiecare document are o sarcină. Nu le cereți să spună aceeași poveste. Am plecat de la Cezar cu un plic numerotat și cu instrucțiunea de a nu trimite clipul în grupul familiei. La întoarcere, Tudor m-a sunat. Cezar nu are ce căuta între noi. Cezar nu a intrat în căsnicia noastră. Tu ai adus cardul în discuție fără să mi ceri voie. Mama se simte atacată. Mama ta a intrat în apartament după ce am plecat și a pus ceva pe aragaz. Nu știi asta. Tocmai de aceea verific. Dacă găsești ceva, ce crezi că vei face? Aleg eu după ce văd. Vrei să ne distrugi? Vreau să nu mai fiu lăsată singură când mi se face rău. A tăcut. În fundal, am auzit vocea Constanței. Spune-i să nu mai umble la cameră. Tudor a închis apelul. A doua confruntare a venit seara, când m-am dus cu Elena mi iau mașina de cusut. Renata împingea o cutie prin hol. Constanța ținea o listă în mână. Nu intra în dormitor, a spus. Mașina este a mea. Renata are nevoie de spațiu. Atunci să iasă din camera mea. Nu vorbi cu ea ca și cum ar fi hoț. Nu o numesc hoț.
Îți cer să nu-mi folosești lucrurile. Tudor a coborât scările și a rămas între noi. Ana, ia, ții mașina și pleacă. De ce vorbești ca și cum ai fi proprietarul? Pentru că mama nu mai suportă scandalul. Mama ta a deschis o cameră, a schimbat poza, a scris despre mine în grup și a luat cardul prin tine. Nu a luat ea cardul. Tu l-ai luat la comanda ei. Am vrut să plătesc spitalul. Ai plecat înainte să se termine consultația. Nu pot să repar faptul că mi-a fost frică. Frica ta a fost folosită ca să mă scoți din casă. Tudor și-a trecut mâna peste față. Nu știu ce să fac. Poți să începi prin a spune cine ți-a cerut să ștergi mesajul. A tăcut prea mult. Constanța a strigat din bucătărie. Nu-i răspunde. O să înregistreze tot. Elena a ridicat telefonul. Nu înregistrăm. Ascultăm. Tudor s-a întors spre mama lui. Tu mi-ai spus să șterg mesajul? Constanța a apărut în hol cu lista strânsă în pumn. Ți-am spus să nu o lași să te manipuleze. Ai spus să nu-i dai camera și să iei cardul. Am spus să protejezi familia. Și supa? A urmat o liniște foarte scurtă, dar în ea am auzit frigiderul pornind și un autobuz trecând pe stradă. Ce întrebare este asta? A spus Constanța. Ai pregătit tu supa? Eu gătesc pentru toți. Atunci de ce nu mănânci din ea? Constanța a ridicat bărbia. Pentru că nu am chef de interogatoriu. Tudor s-a uitat la mine. Pentru prima dată nu părea doar obosit. Părea prins între ceea ce făcuse și ceea ce nu mai putea nega. Ia mașina, a spus el, și pleacă. Voi pleca. Dar nu pentru că îmi dai tu voie. Am ridicat mașina de cusut, Elena a luat cutia cu materiale, iar Renata s-a lipit de perete ca să ne facă loc. Când am trecut pe lângă ea, a șoptit. Nu am știut despre supă. Despre cameră ai știut. Da. Atunci spune adevărul când va trebui. A încuviințat, fără să mă privească. În noaptea aceea, Lidia m-a sunat. Vocea ei era joasă, ca și cum nu voia să trezească blocul. Am verificat cadrul de la 7:11. Și? Constanța intră cu un prosop peste ceva. După aceea, Tudor apare la 7:20. Se uită la ușa bucătăriei și pleacă. Puteți vedea camera din apartament? Nu direct. Dar palierul surprinde când ușa se deschide. Cardul camerei este încă acolo. Atunci îl scoatem cu martori. Am închis și am privit plicul Cezarului. În el, biletul, pontajul și registrul aveau ore care se legau fără să fie forțate. Nu mai era doar o senzație, era o hartă. Dimineața următoare, Lidia mi-a trimis o captură a cadrului de la 7:11. Constanța se vedea din profil, cu prosopul ridicat. În spatele ei, pe masa din bucătărie, castronul albastru avea aceeași dungă întunecată ca în fotografie. Eu eram atunci în autobuz, cu biletul compostat în buzunar și cu mâna pe bara rece de lângă ușă. Am mărit imaginea până când pixelii s-au făcut pătrate. Nu vedeam ce ținea Constanța sub prosop. Vedeam însă ora, ușa și femeia care intrase singură în apartament după ce eu plecasem. În ziua aceea nu am mers direct la Elena. Am coborât la stația CTP și am refăcut drumul dintre bloc și atelier. Ploaia lăsase bălți sub copertine, iar autobuzele frânau cu un scârțâit scurt. Am urcat în același tip de autobuz și am stat pe scaunul de lângă ușa din spate. Vrei să mergi până la capăt? M-a întrebat Doina, care mă așteptase la stație. Vreau să știu cât durează dacă nu cobor unde trebuie. Ai biletul la tine? Da. L-am pus pe genunchi, lângă telefon. Nu îl apăsam, nu îl întorceam. Doina mi-a arătat reperele. Magazinul cu firma albastră, trecerea de pietoni, gardul ruginit de lângă depoul mic. În dimineața aceea ai urcat aici, a spus ea. Da, iar eu te-am văzut coborând lângă atelier. Nu m-am gândit că ora va deveni importantă. Nici eu. Autobuzul a oprit la Piața Nicolina. Un controlor a urcat și a verificat biletele. I-am arătat hârtia veche, așa cum era, în plic. Nu mai este valabilă pentru călătorie, a spus el. Știu. Am nevoie doar să se vadă compostarea. Controlorul a privit ora și a încuviințat. Aparatul acesta imprimă ora în 2 rânduri.
Dacă vă trebuie confirmare, puteți cere numărul cursei de la dispecerat. Doina a scos un pix. Numărul cursei? Este pe panoul din față. Îl notați după traseu. Am coborât și am fotografiat panoul. Nu voiam să transform un drum banal într-o poveste misterioasă. Voiam să îl fac suficient de precis încât o persoană neutră să poată spune dacă era posibil să fiu în două locuri deodată. La atelier, Doina a scos un caiet mai vechi din dulap. Pe copertă scria schimburi dimineață. Când ai cerut mutarea turei, ai semnat aici. Nu ai observat pentru că te grăbeai la masă. Am găsit cererea mea, cu data și ora. Constanța știa că plec de vreme. O știa și Tudor. Te-a sunat în 2 dimineți să te întrebe când ajungi. Nu am păstrat toate apelurile. Nu ai nevoie de toate. Ai nevoie de cea care se potrivește cu restul. Am căutat în lista telefonului. În ziua incidentului, Tudor mă apelase la 6:10. Nu răspunsesem fiindcă eram în baie. Apoi îmi trimisese un mesaj. Mama întreabă dacă mai pleci. Mesajul încă exista. De ce m-a întrebat dacă mai plec? Am spus. Pentru că trebuia să știe când rămâne casa liberă, a răspuns Doina. Nu știm încă. Atunci păstrează întrebarea, nu concluzia. Am făcut captură și am notat ora. Când am ridicat privirea, Doina împăturea o bucată de material alb. Ai spus că ai pus camera după ce găseai obiecte schimbate. Când ai cumpărat-o? La începutul lunii. Am un bon în geanta cu ace. Am găsit bonul. Camera, un cablu scurt și o baterie apăreau pe aceeași listă. Nu înseamnă că a filmat supa, a spus Doina. Înseamnă că nu mi-am inventat camera după ce mi s-a făcut rău. Da, și asta este important pentru tine. În seara aceea am primit un mesaj de la Constanța fără salut. Renata trebuie să-și aducă salteaua înainte de sfârșitul săptămânii. I-am răspuns. Nu am fost de acord. Nu este nevoie de acordul tău pentru a face ordine în familie. Este nevoie de acordul meu pentru camera mea. Camera nu este a ta. Este a lui Tudor. Atunci de ce ai plătit zugrăveala din banii mei? Au urmat 3 minute fără răspuns. Apoi Constanța a trimis o fotografie cu peretele gol și un mesaj. O să vezi cât de repede dispare urma ta. Am salvat mesajul fără să îl comentez. Cuvintele ei nu dovedeau supa, dar dovedeau intenția de a mă scoate înainte de incidentul de la urgențe. Elena a citit conversația și a pus telefonul pe masă. Ai nevoie de o cameră nouă. Am nevoie întâi de cardul camerei vechi și după aceea aleg dacă mai intru acolo. Nu trebuie să aștepți ca ei să recunoască. Nu aștept recunoașterea. Aștept să văd înregistrarea. Lidia m-a sunat din nou înainte de miezul nopții. Am găsit o a doua bucată de filmare, a spus. Din aceeași zi, da. Camera de la parter vede reflecția ușii în geamul de la cutia poștală. Nu e clară, dar se vede cine intră cu un obiect învelit. Constanța? Pare ea. Are același halat gri ca în fotografia cu supa. Puteți păstra cadrul? L-am pus pe un stick separat. Nu îl trimit pe telefon. Ați vorbit cu ea? A venit să ceară ștergerea imaginilor. I-am spus că nu pot șterge un registru la cerere. Ce a spus? Că blochez familia. Și dumneavoastră? Că familia dumneavoastră nu are drept de proprietate asupra serverului asociației. Am râs pentru prima dată după spital, dar râsul a durat puțin. Nelu a auzit? Era la ușă. Nu a spus nimic. În dimineața următoare, Nelu mi-a trimis un mesaj privat. Constanța mi-a spus că ai pus camera ca să-i prinzi pe toți. Eu am repetat. Nu știu dacă am greșit. I-am răspuns. Ai repetat fără să întrebi. Asta a fost alegerea ta. Pot să spun înapoi că nu știu dacă era adevărat? Poți spune exact ce ai spus și că nu aveai dovadă. Nelu a văzut mesajul, dar nu a răspuns. Era prima dată când îl obligam să poarte propriile cuvinte, nu doar ecoul lor. La atelier, Doina a ascultat mesajele prin difuzor. O mașină de cusut s-a oprit în spatele nostru, iar tăcerea dintre două cusături a făcut camera să pară mai mare. Nu te grăbi la întâlnire, a spus ea. Publicul nu schimbă adevărul. Doar îl face mai greu de ascuns. Nu vreau să mă răzbun. Atunci intră cu ore și ieși cu decizia ta.
În acea seară am scos din sertarul Elenei un dosar nou și am pus în el biletul în plic, copia pontajului, bonurile, captura mesajului, mama întreabă dacă mai pleci, fotografia supei și prima captură din camera de pe palier. Pe fiecare foaie am notat de unde provenea și cine o văzuse. Nu aveam încă filmarea din bucătărie. Nu știam dacă micro-CD-ul fusese acoperit, scos sau șters. Dar aveam deja o cronologie pe care Constanța nu o putea muta cu o singură frază despre teatru. Tudor a venit în aceeași noapte la ușa Elenei. Nu a intrat. Vreau să vorbim, a spus. Vorbim aici. Mama nu a vrut să-ți facă rău. Ai văzut ce era în supă? Nu. Atunci nu vorbi în numele ei. A vrut doar să te sperie, să nu mai verifici mâncarea. Am simțit că aerul se oprește între noi. Tocmai ai spus că a vrut să mă sperie? Tudor a înțeles prea târziu ce recunoscuse. Am vrut să spun că era supărată. Ai spus ce știai. Nu am fost acolo când a pregătit-o. Dar știai că trebuia să-mi iei cardul și să mă lași la urgențe. Nu trebuia să te las singură. Și tot ai făcut-o. El a întins mâna spre clanță, dar nu a atins-o. Dacă filmează camera, o să poți să vezi ce s-a întâmplat. Dacă filmează camera, nu va mai fi loc pentru povestea voastră. Tudor a plecat. Elena a încuiat după el. Dimineața, Lidia mi-a trimis o fotografie a unui cadru mărit. Constanța intrase în apartament la 7:11. Eu eram deja pe traseul CTP, iar Doina mă aștepta la atelier. În mâna Constanței se vedea un obiect plat, învelit într-un prosop. Nu era încă filmarea bătăii de lingură sau a castronului, dar cadrul spunea un lucru simplu. Ea revenise singură, după ce eu plecasem, înainte ca Tudor să mă ducă la spital. Am închis telefonul și am privit mașinile de cusut. Acul cobora, urca și lăsa o linie precisă. Pentru prima dată, am simțit că și eu puteam lucra așa, fără să sar peste niciun punct, fără să trag firul până se rupe. A doua zi, Cezar Ionescu m-a primit într-un birou îngust, deasupra unei farmacii de pe strada Lăpușneanu. Avea un teanc de formulare pe masă și o cană cu ceai răcit. Nu mi-a cerut să povestesc totul de la început. A deschis un caiet și a trasat 3 coloane: timpul, locul, dovada. Un caz ca al tău nu se sprijină pe o singură frază, a spus. Se sprijină pe lucruri mici, care se potrivesc fără să fie împinse. Am pus biletul de autobuz pe masă, într-un dosar transparent. Cezar nu l-a atins până nu și-a pus mănuși subțiri. Biletul are ștampila aparatului și ora lizibilă. Nu dovedește ce era în mâncare, dar fixează momentul în care ai plecat din bloc. Pontajul poate fixa momentul în care ai ajuns la atelier. Foaia de la urgențe arată când ai fost preluată. Între ele există un interval scurt. Camera trebuie să umple. Iar dacă filmarea a fost ștearsă, atunci rămânem cu ce există și nu inventăm restul. Dar înainte de a presupune că s-a pierdut, trebuie să vedem cine are acces la card. I-am spus despre camera neagră de pe raftul cu mirodenii, despre LED-ul albastru și despre felul în care Constanța se uitase spre ea. Cezar a notat modelul aproximativ, apoi a sunat-o pe Lidia Bălan. În aceeași seară ne-am întâlnit pe palierul apartamentului din Nicolina. Lidia a venit cu un registru al asociației, un pix roșu și o cutie de carton. Elena stătea lângă mine, cu mâinile strânse în jurul poșetei. Tudor apăruse după noi și părea că nu știe unde și pună privirea. Înainte de orice, consemnăm accesul, a spus Lidia. Cine intră, la ce oră și cu ce motiv? A scris în registru: Ana Maria Stancu, Elena Stancu, Lidia Bălan, Tudor Dobre. Când a ajuns la Constanța, a lăsat un rând liber. Nu o chemăm fără să îi spunem de ce, a zis Tudor. Nu o ascundem de propria ei bucătărie, am răspuns. Am scos cheia. Tudor a vrut să o ia, însă Elena i-a prins încheietura. Las-o pe ea să deschidă. Înăuntru mirosea a detergent și a ceapă uscată. Constanța își strânsese lucrurile din sufragerie, dar lăsase pe masă un calendar cu rețete. Raftul cu mirodenii era la fel cum îl văzusem dimineața aceea. Cutiuțele stăteau în șir, iar camera minusculă era ascunsă după borcanul de cimbru.
Lidia a făcut 2 fotografii înainte să atingă ceva. Spuneți cu voce tare ce vedeți, a cerut ea. Camera este pe raftul de sus, între cimbru și piper, am spus. Are cablul introdus în prelungitor. LED-ul nu este aprins. Tudor a respirat greu. Poate nu mai are baterie. Camera era legată la priză, a observat Lidia. A tras borcanul cu o riglă, fără să bage mâna. În spate era un mic suport de plastic, iar pe el nu mai exista cardul. Constanța a intrat exact atunci, cu o sacoșă goală în mână. Ce faceți aici? Lidia s-a întors spre ea și a rămas în dreptul raftului. Verificăm un dispozitiv care apare într-o cronologie oficială. Nu aveți voie să umblați în lucrurile mele. Nu umblăm. Fotografiem și consemnăm. Constanța a făcut un pas spre suport. Tudor i-a blocat drumul, fără să o atingă. Mamă, stai! Tu ai chemat-o pe administratoare în casa mea? Este și casa în care locuiește Ana, a spus el. Locuia, pentru că a făcut scandal și a chemat poliția în gândul ei. Elena a deschis poșeta și a scos copia contractului de închiriere. Scandalul nu schimbă numele de pe contract. Constanța a privit hârtia și s-a întors către mine. Vrei să mă scoți din casă cu o bucată de carton? Vreau să știu cine a scos cardul din camera pe care ai instalat-o. Nu am scos nimic. Lidia a notat răspunsul, inclusiv ora. Constanța a observat și a ridicat vocea. Nu transformați blocul într-o sală de tribunal. Nu îl transformăm, a spus Lidia. Doar nu mai lăsăm lucrurile fără urmă. Tudor a ieșit pe balcon. Când s-a întors, ținea în palmă un plic maro. Am găsit asta în torpedoul mașinii, a spus. Era sub covoraș. Mama mi-a spus l-arunc. Constanța a făcut un pas înapoi. Nu știi ce este. Știu că mi-ai spus să nu-l deschid. Cezar nu era cu noi, dar îl sunasem pe difuzor. Lidia a pus telefonul pe masă, iar vocea lui a venit clar, fără grabă. Nu deschideți plicul cu mâna goală. Fotografiați-l din toate părțile, notați cine l-a găsit și nu scoateți cardul până nu ajunge la mine. Tudor a pus plicul pe un prosop curat. Pe el era scris cu markerul. Bucătărie, marți. Nu era scrisul meu. Constanța și-a dus degetele la buze. Tudor, ai luat lucrul acela din mașină? L-am găsit. Nu știam dacă e al tău sau al meu. Era pentru Renata. Numele ei a căzut în cameră ca un obiect greu. Renata nu era acolo, însă telefonul lui Tudor a vibrat. Pe ecran se vedea un mesaj. Dacă mama nu poate muta banii, nu mai plătesc nimic aici. Tudor a închis ecranul imediat. Lidia a cerut să vadă mesajul. Tudor a ezitat. Nu este relevant. Dacă explică de ce s-au mutat cutiile și de ce ți s-a luat cardul, este relevant. A făcut o captură și a notat data. Constanța a protestat, dar vocea ei nu mai avea aceeași putere. Între suportul gol și plicul maro se formase o linie pe care nu o putea acoperi cu acuzații. Cezar ne-a așteptat la birou. Am predat plicul împreună cu un formular simplu de primire. A verificat cardul din interior, l-a etichetat și a făcut o copie bit cu bit pe un dispozitiv separat. Nu a deschis fișierele în fața mea până când nu a înscris suma de control și ora transferului. Asta poate părea pedanterie, a spus. Dar când cineva va spune că filmarea a fost montată, trebuie să poți arăta că ai păstrat fișierul exact cum l-ai primit. Pe ecran a apărut o listă de fișiere. Erau clipuri scurte, grupate pe zile. Unul purta data dimineții în care fusesem la urgențe. Cezar l-a copiat pe 2 memorii separate și mi-a cerut să semnez pentru una. Cealaltă a rămas în seiful lui. Am privit primele secunde fără sunet. Imaginea era granuloasă, cu lumina rece a bucătăriei. La 7:09, Constanța intra în cadru după ce eu ieșisem. Ținea în mâna stângă un castron acoperit și în dreapta o pungă mică. A pus castronul pe masă, a deschis punga și a stat câteva secunde cu telefonul la ureche. Nu se vedea chipul persoanei cu care vorbea, dar se auzea un singur cuvânt, prins de microfonul camerei. Renata. Cezar a oprit clipul. Nu îl mai rulăm acum. Originalul rămâne neatins. Ce era în pungă? Nu pot afirma. Vedem forma și mișcarea, nu conținutul.
dar se vede că a venit după ce am plecat. Asta se vede. Restul trebuie pus lângă celelalte dovezi. Am simțit o răceală în mâini, nu pentru că aveam o imagine clară, ci pentru că imaginea nu avea nevoie de mine să o explic. Mă arăta ieșind, iar pe Constanța intrând după aceea, cu un castron acoperit. În drum spre casă, Tudor m-a sunat de 3 ori. La a 4-a oară am răspuns. Vreau să ne înțelegem înainte să faci întâlnirea. Nu am stabilit încă o întâlnire. Mama a auzit de Lidia. Spune că o pui într-o lumină proastă. Ea a pus camera într-o bucătărie în care locuiam. Ai putea să lași totul să treacă. Am lăsat destule să treacă. Îți dau banii pentru altă chirie. Cu ce bani? Cu ce găsesc? Nu mai vreau bani găsiți de tine. Vreau să nu mai iei cardul și să nu mai spui că exagerez. A tăcut. În fundal se auzea o ușă trântită. Dacă mergem la asociație, Renata va rămâne fără cameră. Camera nu a fost niciodată a ei. Mama a promis-o. O promisiune făcută din banii mei nu devine drept. Tudor a închis fără să, și i-a rămas bun. Am pus telefonul în buzunar și am continuat spre stație. La atelier, Doina a pregătit o declarație despre dimineața aceea. Nu a folosit adjective. A scris ora la care ajunsesem, culoarea feței mele, faptul că îmi tremurau mâinile și că nu am putut continua cusutul. A adăugat numărul mașinii de ambulanță pe care îl notase pe o margine de hârtie. Nu vreau să par că alegi partea mea, i-am spus. Aleg partea în care am văzut ceva, a răspuns. Nu trebuie să mi placă familia ta ca să spun ora corectă. Cezar a citit declarația și a subliniat cu creionul doar locurile verificabile. Lidia a adăugat o copie a registrului de intrări. Fiecare document avea o origine, o dată și o persoană care îl putea confirma. Seara, Constanța a sunat la atelier. Doina a pus telefonul pe înregistrare legală după ce mi-a cerut acordul. Ana Maria își face o scenă pentru vecini, a spus Constanța. Dacă ții la atelier, convinge-o să renunțe. Eu nu conving angajatele să renunțe la ce li s-a întâmplat, a răspuns Doina. O să rămână fără slujbă dacă se face de râs. Slujba ei nu depinde de reputația dumneavoastră. Constanța a închis. Doina mi-a trimis fișierul și a notat ora. Am scris cererea pentru întâlnirea asociației în curtea blocului. Nu am cerut să fie judecată Constanța. Am cerut să fie consemnate accesul în apartament, obiectul camerei, abandonul de la urgențe și schimbarea planului de locuire. Lidia a verificat fiecare formulare. Dacă scrii a otrăvit, vor apărea 10 discuții despre cuvântul acela. Dacă scrii a intrat după plecarea mea și a manipulat un castron, avem o imagine, o oră și un fișier. Am tăiat cuvântul pe care îl scrisesem în grabă și am păstrat descrierea. Tudor a venit cu o foaie de hârtie și mi-a cerut să semnez că nu voi arăta filmarea. Putem să rezolvăm între noi, a spus. Mama își cere scuze, Renata pleacă o vreme, iar tu te întorci. Unde? În apartament. Cu cine? Cu mine. Și cu camera a privit podeaua. O scoatem. După ce ai văzut ce înregistrează. Nu vreau să ajungă totul la poliție. Nu ai vrut să ajungi singur la spital cu mine. Ai vrut doar să nu te coste nimic, am păturit foaia. Nu am atins-o. Îți voi trimite declarația mea înainte de întâlnire, am spus. Nu o semnez pe a ta. În noaptea aceea am scos biletul din plic și l-am privit sub lampă. Marginile lui erau moi, iar cerneala aproape ștearsă. Am pus alături pontajul, foaia de la urgențe, copia mesajului și fotografia cadrului de la 7 și 11. Nu păreau impresionante. Împreună formau însă o potecă îngustă, prin care trebuia să treacă fiecare explicație. Am închis dosarul și am scris pe copertă doar atât, dimineața de marți. A doua zi, Lidia a lipit pe avizier anunțul întâlnirii. Data și ora erau clare. Curtea blocului urma să fie deschisă tuturor locatarilor, dar vor vorbi numai cei trecuți pe listă. Când am plecat de lângă avizier, Nelu citea de la distanță. Nu m-a salutat. A făcut însă un pas mai aproape și a citit tot anunțul. La atelier, Doina mi-a pus în față un scaun. Ai mâinile reci, mâine vor fi ocupate. Cu ce? Cu dosarul.
Ea a zâmbit puțin și a pornit mașina de cusut. Cusătura dreaptă a umplut aerul, iar eu am verificat pentru ultima dată ordinea foilor. Biletul, pontajul, urgențele, registrul, filmarea, mesajul, declarațiile. Nu am adăugat niciun comentariu pe lângă ele. Doar date, ore și semnături. Când seara s-a așezat peste Nicolina, nu mă mai gândeam la felul în care ar fi putut să nege. Mă gândeam la locul exact în care urma să pun fiecare dovadă. În dimineața întâlnirii, Cezar m-a sunat înainte să ajung la atelier. Ai dormit? Puțin. Atunci ține minte ordinea, nu răspunde la presupuneri. Dacă cineva spune că ai făcut teatru, cere-i să spună la ce oră și unde, și dacă mă provoacă, citește următoarea foaie. Uneori cel mai sigur răspuns este să nu părăsești cronologia. Am repetat ordinea în gând în timp ce așteptam autobuzul. În stație, un băiat își scutura umbrela, iar apa cădea pe asfalt în cercuri mici. M-am uitat la ceas și am notat ora într-un colț al agendei. Nu ca să o folosesc împotriva cuiva, ci ca să nu mă mai las împinsă într-un timp inventat de alții. La prânz, Tudor a trimis o fotografie cu o cutie de carton. Asta este tot ce mai are Renata în cameră. Dacă faci plângere, o să o dai afară fără nimic. Am mărit fotografia. Se vedeau 2 pulovere, un uscător de păr și o mapă roșie, niciun obiect de-al meu. I-am răspuns: cine a decis că trebuie să plece dintr-o cameră care nu era liberă? A răspuns imediat: mama. Atunci întreabă-o pe ea. Nu am mai scris. În pauza de la atelier, Doina mi-a arătat o copie a registrului de schimbări de tură. La ora trecută de Constanța în mesaj, Doina era deja la mașina numărul 3, iar eu aveam semnătura lângă numele meu. Documentul nu demonstra motivul pentru care fusesem dusă la urgențe, dar elimina ideea că îmi abandonasem munca pentru o ceartă. Ai observat ceva? A întrebat Doina. Că toate lucrurile care par mici se așează în aceeași direcție și că, de data asta, nimeni nu poate spune că ai stat acasă să inventezi. Am împăturit copia și am pus-o în dosar. După program, am trecut pe la farmacia de lângă biroul lui Cezar. Mirela, asistenta de la urgențe, mă aștepta la intrare. Nu putea să divulge date medicale, dar putea confirma procedura. Am scris în registrul de tură că ai venit cu un bilet CT pe UMED, mi-a spus. Dacă ți se cere, pot confirma că l-am văzut înainte să fii înregistrată. Ai nevoie să vii la întâlnire? Nu. Îți pot da o declarație despre ce am făcut, nu despre ce a fost în mâncare. Asta este diferența. Mi-a întins un plic sigilat. Pe el scria doar numărul foii de tură și ora. L-am dat lui Cezar, iar el l-a pus lângă fișa de primire. În aceeași seară, Constanța a venit la atelier. A intrat fără să salute, deși toate femeile de la mașini s-au oprit. Ana Maria, pleci cu mine. Nu. Tudor te așteaptă. Eu am de lucru. O să-ți pierzi familia. Doina a lăsat foarfeca pe masă. Vorbiți în afara atelierului. Aici se lucrează. Constanța s-a uitat la ea cu dispreț. Compa. Toată lumea o apără pentru că le plătește cu povești. Mă plătește cu munca ei, a spus Doina. Poveștile nu țin o cusătură dreaptă. Constanța a scos telefonul și mi-a arătat un mesaj de la Tudor. Nu mai pot opri asta, vezi? A spus. Soțul tău suferă. Și eu am suferit când m-a lăsat la urgențe. A fost o neînțelegere. O neînțelegere are o singură persoană care pleacă. Tu ai plecat cu el. A făcut un pas către mine, dar Doina s-a așezat între noi. Plecați acum. Constanța a ieșit. Pentru câteva secunde nu s-a auzit nimic în afară de motorul unei mașini de cusut rămas pornit în gol. Doina a oprit-o și a notat incidentul într-un caiet. Nu trebuie să te lupți cu ea în fiecare cameră, mi-a spus. Nici nu vreau. Vreau să existe o cameră în care nu poate schimba ce s-a întâmplat. Curtea blocului va fi acea cameră. Am recitit declarația mea și am scos orice frază despre intențiile Constanței. Am lăsat doar acțiunile, cardul luat, plecarea, intrarea în apartament, plicul, filmarea, mesajele.
La final am scris că solicit să fie consemnată situația locuirii și să se verifice orice plângere pe numele meu prin acte, nu prin zvonuri. Cezar a aprobat textul. Este suficient de clar ca să nu poată fi răstălmăcit și suficient de scurt ca să fie citit până la capăt. Înainte să plec, mi-a restituit biletul într-un plic nou, cu o etichetă. Ține originalul la tine. Nu îl lăsa pe masă în timpul discuției. De ce? Pentru că obiectele fragile dispar ușor când prea mulți oameni cred că au dreptul să le atingă. Am băgat plicul în buzunarul interior al hainei. În drum spre stație, am simțit colțul lui prin material. Era mic, dar îmi amintea că fusesem acolo, la ora aceea, cu un corp care nu înțelegea încă ce îi se întâmplă. În seara dinaintea întâlnirii, am sunat-o pe Elena. Dacă nu pot vorbi, citești. Dacă plâng, te oprești, bei apă și continui cu următoarea oră. Dacă toți mă cred nebună, atunci vei fi singura persoană din curte care știe de ce a venit. Am închis și am pus telefonul lângă dosar. La miezul nopții, Tudor a trimis un ultim mesaj. Te rog, nu spune că mama a făcut-o intenționat. Nu i-am răspuns. În locul cuvântului intenționat, am scris în marginea foii, intrare la 7:11, castron acoperit, telefon la ureche. Apoi am închis dosarul. Curtea blocului era umedă în dimineața întâlnirii. Ploaia se oprise, dar dalele păstrau luciul cenușiu al apei. Lidia a pus o masă pliantă lângă intrarea în scară și a așezat pe ea un laptop, un prelungitor și registrul asociației. Pe scaunele de plastic s-au așezat vecini de la parter și de la etajele superioare. Unii țineau umbrele închise între genunchi, alții își lăsaseră cănile de cafea pe pervaz. Eu am venit cu dosarul lipit de piept. Elena a mers lângă mine. Doina stătea în spatele mesei, iar Cezar ținea o mapă albastră. Mirela nu venise, dar trimisese declarația sigilată. Nelu a apărut ultimul, fără geaca lui obișnuită de piele. Părea că își lăsase și vocea acasă. Constanța a intrat în curte cu Tudor și Renata. Avea o eșarfă albă și un teanc de șervețele în mână, ca și cum venise pregătită să plângă. Renata ținea telefonul cu ambele mâini. Tudor nu se uita la nimeni. Lidia a bătut cu pixul în registru. Începem la ora stabilită. Vorbim pe rând. Nu întrerupem și nu atingem documentele fără permisiune. Constanța a ridicat mâna înainte să fie trecută pe listă. Eu sunt cea acuzată, dar nimeni nu m-a întrebat cum m-am simțit. Veți avea un interval pentru răspuns, a spus Lidia. Mai întâi citim solicitarea. A citit cererea mea, fără să schimbe niciun cuvânt. A pronunțat numele apartamentului, data dimineții, drumul la urgențe și cererea de consemnare a accesului și a locuirii. Când a terminat, curtea a rămas tăcută. Constanța și-a șters colțul ochiului. Ana Maria vrea să mă scoată din casa fiului meu pentru o supă. Nu este o discuție despre o supă izolată, am spus. Este despre ce s-a întâmplat înainte și după ce am ajuns la urgențe. Ai făcut rău familiei cu această întâlnire. Familia nu este un motiv pentru a ascunde orele. Cezar a ridicat mâna, cerând să păstrez ordinea. Am scos primul plic. Acesta este un bilet CTP folosit în dimineața respectivă. Originalul a fost văzut de asistenta Mirela înainte de înregistrarea mea. Biletul nu dovedește ce era în castron. Dovedește că am plecat din Nicolina și că am ajuns la stație la ora imprimată. Lidia a fotografiat plicul și a trecut ora în registru. Nu a citit-o cu voce tare înainte să o verifice. Nelu s-a aplecat peste masă, dar s-a oprit când Lidia i-a făcut semn. Nu atingeți, a spus ea. Dacă vreți să vedeți, vă apropiați după consemnare. Am pus lângă plic copia pontajului de la atelier. Doina Păun confirmă că am ajuns la mașina numărul 3 la ora trecută aici și că nu am putut continua lucrul. Semnătura este a mea. Ea a anotat și numărul ambulanței. Doina s-a ridicat. Nu spun ce nu am văzut. Spun că Ana a intrat albă la față. A cerut apă și a fost preluată de echipaj. Înainte de asta mi-a trimis o fotografie cu un castron și mi-a spus că gustul era amar și metalic. Constanța a râs scurt. O fotografie poate fi făcută oricând. Da,
a răspuns Doina. De aceea există pontajul și apelul către urgențe. Tudor a dat din cap spre mama lui. Nu are rost să intrăm în detalii medicale. Nu intrăm, a spus Cezar. Arătăm doar traseul. A deschis mapa albastră și a scos fișa de primire de la UPU. Numele meu era tipărit, iar ora de sosire era vizibilă. Datele medicale sensibile sunt acoperite, a explicat. Rămâne momentul preluării și faptul că pacienta a venit însoțită de un echipaj, nu de familie. Constanța s-a întors către Tudor. Ai fost acolo. Am fost câteva minute, a spus el. Ai dus-o. Am dus-o până la intrare. Am privit mâinile lui și ai luat cardul. În curte s-a auzit o lingură lovind o cană. Tudor și-a ridicat privirea. Ți l-am luat pentru că mama mi-a spus că vei face plăți fără să gândești. Și de ce ai plecat? A spus că trebuie să merg cu ea. Constanța a intervenit imediat. Nu răstălmăci. Eu am vrut să te ajut. M-ai lăsat fără bani la urgențe, am spus. Nu este ajutor. Aveai telefon. Telefonul nu plătește drumul și nu îmi înregistrează simptomele. Lidia a cerut liniște și a pus pe masă copia registrului de acces în bloc. La 7:11, Constanța Dobre apare intrând singură în apartament. Tudor era cu Ana la urgențe, conform fișei. Ora este confirmată de camera de pe palier și de registrul electronic al interfonului. Constanța a scuturat din cap. Am intrat să iau o eșarfă. În mâna dumneavoastră se vede un obiect plat, a spus Lidia. Era o tavă. În fotografia din registru se vede că ținea obiectul învelit. Atunci era o tavă învelită. Cezar a pus o foaie lângă laptop. Nu vom decide astăzi ce conținea obiectul. Vom vedea ce a înregistrat camera din bucătărie și ce poate fi verificat. Constanța s-a ridicat. Nu aveți dreptul să mi-arătați casa tuturor. Camera a fost montată pentru a controla casa tuturor celor care locuiau acolo, am spus. Tudor și-a frecat fruntea. Ana, te rog. Nu te rog, îți spun ce am trăit. Lidia a verificat cablul laptopului și a explicat încă o dată că fișierul original fusese copiat de Cezar fără modificări. A cerut acordul celor prezenți pentru vizionare. Majoritatea a ridicat mâna. Constanța a refuzat, dar refuzul nu a oprit procedura, fiindcă dispozitivul fusese adus împreună cu un formular de proveniență. Pe ecran s-a deschis o singură secvență. Nu am cerut să fie reluată. În cadru se vedea bucătăria goală după plecarea mea. La 7:09, Constanța intra cu un castron acoperit și o pungă mică. Așeza castronul, vorbea la telefon și pronunța numele Renata. Peste câteva secunde, ridica capacul în afara unghiului camerei. Nu se vedea conținutul. Se vedea doar că îl ridicase. Când clipul s-a oprit, Lidia a închis laptopul. Nimeni nu a cerut repetarea. Cezar a notat ora de început și de sfârșit. Renata a rupt tăcerea. Mama a intrat pentru că eu nu aveam nimic de mâncare. La 7:09, a întrebat Doina. Ana plecase deja, iar tu erai în camera ta. Renata a strâns telefonul. Nu știam că era bolnavă. Ai știut că trebuia să plece din cameră, am spus. Ai scris asta. I-am întins Lidiei captura mesajului. Dacă mama nu poate muta banii, nu mai plătesc nimic aici. Lidia a citit-o cu voce tare, apoi a arătat data și numărul de telefon. Renata s-a uitat la Tudor. Ai păstrat mesajele? Nu eu. Ana le-a primit. Tu mi-ai spus că se rezolvă. Am crezut că se rezolvă. Pentru mine sau pentru ea? Tudor a închis ochii. Constanța a făcut un pas spre Renata. Nu răspunde la întrebări care nu te privesc. Mă privesc, a spus Renata. Camera trebuia să fie a mea. Tu ai spus că Ana pleacă. În curte a trecut un murmur. Un vecin de la etajul 3 a întrebat dacă apartamentul era închiriat pe numele meu. Elena a scos contractul și l-a dat Lidiei. Administratora a citit clauza de folosință și a confirmat că Renata nu fusese trecută ca locatar. Constanța a ridicat vocea. Eu am plătit întreținerea ani de zile. Întreținerea nu vă dă dreptul să luați cardul altcuiva, a spus Cezar. Nu m-ați lăsat să vorbesc. V-am lăsat, a spus Lidia.
Ați vorbit despre sentimente. Acum vorbim despre documente. Adevărul nu a intrat în curte strigând. A venit în dosare subțiri și ore exacte. Nelu stătea lângă gard. Până atunci, nu spusese nimic. Lidia l-a chemat în față. Domnule Trifan, ați transmis vecinilor că Ana a inventat episodul. Aveți o dovadă? Nelu și-a scos șapca. Nu. De unde ați avut informația? De la Constanța. Ați verificat-o? Nu. Spuneți asta în registru. Nelu a privit către mine. Am spus că Ana face teatru. Am spus că vrea atenție. Nu aveam nimic în afară de ce mi s-a povestit. Îmi pare rău. Nu i-am răspuns imediat. Lidia i-a întins pixul. Nelu a semnat declarația, apăsând atât de tare încât a rupt puțin hârtia. Constanța a început să plângă. Toți mă atacați pentru că am încercat să țin familia împreună. Elena s-a ridicat încet. A ține o familie împreună nu înseamnă să alegi cine are voie să mănânce, cine are voie să doarmă și cine are voie să aibă bani. Constanța a întors capul către ea. Nu vă privește. Mă privește fiica mea care a ajuns singură la urgențe. Cezar a deschis fișa de proveniență a microSD-ului și a pus-o în fața lui Tudor. Domnule Dobre, semnătura dumneavoastră confirmă că ați predat cardul găsit în mașină. Confirmați și că mama v-a cerut să aruncați. Tudor a rămas cu pixul în aer. Mi-a spus să scap de el. De ce? A zis că nu trebuie să vadă nimeni ce înregistrează. Constanța a lovit masa cu palma. Nu am spus asta. Ai spus că Ana trebuie să uite, a răspuns Tudor, pentru că era obosită. Mi-ai spus să iau cardul înainte să plecăm, ca să nu și cumpere altă poveste. Tudor și-a dat seama că vorbise prea mult. Și-a acoperit fața. Nu trebuia să fiu acolo, a spus. Dar ai fost? Am răspuns. Am făcut ce mi-a cerut mama. Ai făcut alegerea ta când ai luat cardul și ai ieșit. Lidia a consemnat declarația lui fără să comenteze. Renata s-a ridicat de pe scaun. Eu nu am cerut nimănui să o lase la spital. Nu ai cerut cu voce tare, a spus Tudor. Dar ai scris că pleci dacă nu primești camera. Renata și-a pus telefonul în buzunar. Nu mai vreau camera. Nu mai este disponibilă, a spus Elena. Nu pentru că ai renunțat, ci pentru că nu ți-a aparținut. Un vecin a întrebat ce se va întâmpla cu Constanța și cu Renata. Lidia a răspuns că asociația nu decide proprietatea, însă poate consemna accesul, poate cere respectarea contractului și poate sesiza autoritățile când există amenințări sau luarea unui bun. Eu decid cine stă în familie, a spus Constanța. Nu mai decideți cine stă în apartamentul închiriat de Ana, a răspuns Lidia. Constanța s-a repezit către laptop. Cezar a ridicat mâna. Nu atingeți echipamentul. Tudor a prins-o de cot și a tras-o înapoi. Pentru prima dată, el nu a făcut asta ca să mă oprească pe mine. Lasă, mamă, mă umilești în fața blocului. Te-ai umilit singură când ai intrat după ea. Ea l-a privit ca pe un străin. Eu te-am crescut. Știu. Atunci fă ce spun. Nu mai pot. Cuvintele au rămas între ei, iar curtea le-a primit fără zgomot. Am scos declarația mea finală și am citit-o. Nu am spus că eram nevinovată ca într-o pledoarie. Am spus că am fost dusă la urgențe, că am fost lăsată fără card, că persoana care pregătise masa s-a întors singură în locuință și că există o înregistrare a acestei intrări. Am cerut să mi fie respectat contractul și să nu mai fiu urmărită sau amenințată. Când am terminat, Cezar a spus că va depune plângerea și copiile la secția competentă. Nu a promis un rezultat. A promis doar că documentele vor intra într-un dosar. Lidia a propus 3 măsuri pentru asociație: consemnarea incidentului în procesul verbal, schimbarea codului de acces la scară și informarea proprietarului apartamentului despre persoanele care locuiau acolo fără acordul meu. Toți cei prezenți au votat. Constanța a votat împotrivă, Renata nu a ridicat mâna, iar Tudor a votat pentru. După încheiere, vecinii nu s-au împrăștiat imediat. Unii au venit să vadă biletul de la distanță. O femeie de la etajul 2 a spus că și ei îi se luase odată cardul de către fratele ei. Nu mi-a cerut sfaturi. Doar a pus mâna pe brațul meu și a rămas câteva secunde. Nelu a venit ultimul. Nu știu cum repar ce am spus.
Începe prin a nu mai repeta. Pot să le spun vecinilor că am greșit. Spune exact că nu aveai dovadă și că ai vorbit după ce ai auzit o singură versiune. O să spun: a plecat către scara lui, cu capul plecat, Doina a strâns scaunele. Elena a pus plicul cu biletul înapoi în dosar. Cezar a verificat dacă toate semnăturile erau lizibile. Constanța rămăsese lângă masă. Tudor stătea la câțiva pași de ea, iar Renata privea către geamurile apartamentului. Ai terminat?" m-a întrebat Constanța. Pentru astăzi. Nu vei mai avea liniște. Liniștea nu este un lucru pe care mi-l puteți confisca. Ea a deschis gura, dar nu a mai găsit fraza potrivită. Tudor a luat cutia cu obiectele Renatei și a urcat primul. Renata l-a urmat, iar Constanța a rămas singură lângă masa pliantă. Am privit dalele ude și am simțit pentru prima dată că greutatea din piept nu dispăruse, dar se mutase. Nu mai era frica de a nu fi crezută. Era oboseala unei zile în care fiecare lucru fusese spus la locul lui. Lidia a închis registrul. Procesul verbal va fi gata mâine. Mulțumesc, nu-mi mulțumi încă. Citește-l înainte să semnezi. Am zâmbit. O să îl citesc de 2 ori. Odată cu voce tare, odată în tăcere. În acea seară, la apartament, Tudor a scos camera de pe raft. A pus-o pe masă fără să spună nimic. Constanța nu mai avea cheia. Renata își împachetase deja primele haine. Cine a cerut să o scoți? Am întrebat. Eu. De ce acum? Pentru că acum am văzut că nu era acolo pentru protecție. Am luat camera și am pus-o în punga sigilată pe care mi-o dăduse Cezar. Nu am șters nimic. Nu am aruncat nimic. Pe frigider, magnetul cu programul de autobuze se desprinsese într-un colț. L-am îndreptat și am închis ușa. Pentru prima dată după multe săptămâni, nu mi-am verificat mâncarea înainte să o ating. Am băut un pahar cu apă și am lăsat farfuria pe masă. Tudor a rămas în prag. Mai putem vorbi? Despre ce? Despre cum rămânem? Nu știu dacă mai rămânem. Pot să repar. Nu repara cu promisiuni. Adu actele și plătește partea ta. Ce acte? Separarea și facturile pe care le-ai lăsat în urmă. El a dat din cap. Mâine le aduc. Mâine este o zi, nu o soluție. A închis lumina din hol și a plecat. Am încuiat ușa și am pus dosarul pe un scaun. Nu mai trebuia să îl țin lipit de piept. Totuși, nu l-am lăsat singur în cameră. Plus, în noaptea aceea, am făcut copii după procesul verbal și le-am pus în 2 plicuri. Unul era pentru Cezar, altul pentru proprietarul apartamentului. Înainte să le închid, am verificat fiecare pagină. Data, numele, semnătura, numărul de anexă. Pe foaia cu filmarea, Lidia scrisese că fusese redată o singură dată, fără întrerupere. Elena a venit cu o supă simplă, făcută de ea. A pus vasul pe masă și s-a așezat fără să mă întrebe dacă voi mânca. Nu trebuie să termini, a spus. Știu, am gustat o lingură. Gustul era normal, aproape lipsit de importanță. Mi-am dat seama că nu mâncarea mă speriase cel mai mult, ci faptul că în casa aceea nu mai exista niciun loc în care să pot verifica adevărul fără să fiu numită dificilă. Cum te simți?" a întrebat Elena. Ca după o zi de lucru prea lungă, doar atât? Și ca după ce am deschis o fereastră într-o cameră închisă, Elena a zâmbit, dar nu a făcut glume. A strâns farfuria și a spălat-o cu mișcări lente. În dimineața următoare, Cezar m-a însoțit la secție. Nu a vorbit în locul meu. Mi-a cerut să răspund exact la întrebări și să spun când nu știu. Polițista de la ghișeu a citit plângerea și a întrebat de ce nu făcusem sesizarea în ziua episodului. Pentru că am plecat la urgențe și apoi nu aveam cardul. După ce m-am întors, am încercat să înțeleg ce se întâmplase. Aveți probe? Am o cronologie, documente și o înregistrare. Nu spun că înregistrarea arată conținutul castronului. Arată intrarea și acțiunile ulterioare. Cezar a pus copiile pe masă. Polițista a verificat plicul sigilat și a cerut să vadă originalul doar prin fereastra transparentă. Ați păstrat suportul? Da. Este etichetat și nu a fost modificat. Ați făcut copii pentru cineva? Pentru avocat și pentru asociație. Cu mențiunea că originalul rămâne intact. A notat fiecare răspuns.
Apoi a întrebat dacă Tudor și Constanța mă amenințaseră. Au spus că voi rămâne fără slujbă și fără locuință. Am mesajele și declarația Doinei. Ați răspuns? Am cerut să comunice în scris. De ce? Ca să nu se schimbe sensul între o ușă și alta. La ieșire, Cezar mi-a spus că plângerea va fi verificată separat de procesul verbal al asociației. Nu orice faptă devine imediat un dosar penal, a explicat, dar fiecare sesizare creează o urmă. Dacă mai apare un apel sau o intrare neautorizată, nu va porni de la zero. Pe drum, Tudor a sunat. Am răspuns în fața lui Cezar pe difuzor. Am fost la bancă, a spus. Cardul este închis și am cerut unul nou. Nu tu trebuie să ceri pentru mine. Am vrut să repar. Mâine merg eu. Mama spune că vei regreta că ai dus totul în curte. Mama ta spune multe lucruri. Ce ai de spus tu? A tăcut câteva secunde. Am luat cardul pentru că mi-a fost frică. De ce? De scandal. Și ai ales să mă lași singură ca să nu-l auzi. Da, Cezar mi-a făcut semn să nu îl întrerup. Ai știut că mama urma să intre în apartament? Mi-a spus că trebuie să ia ceva. Știai că se întoarce după ce plecăm? Am presupus. Ai spus cuiva să ascundă filmarea? I-am spus mamei că nu vreau să o vadă nimeni. Asta nu este același lucru. Știu acum. Am închis apelul când a început să plângă. Nu pentru că nu-mi păsa, ci pentru că plânsul lui nu putea înlocui faptele. La prânz, Renata a venit la atelier singură. Purta o geantă de voiaj și o jachetă subțire. Nu am venit să fac scandal, a spus. Atunci, de ce ai venit? Vreau să știi că nu am știut ce avea în castron. Nu te-am întrebat asta. Dar toți cred că am știut. Eu cred doar ce pot verifica. A lăsat geanta pe podea. Mama mi-a promis că voi sta acolo și că vei pleca după ce se termină luna. Tudor mi-a spus că nu mai vrei să lucrezi și că ai nevoie de o lecție. Nu mai vreau să primesc versiuni prin tine. Este versiunea pe care am primit-o. Atunci, spune exact cine ți-a spus-o. Renata a privit către mașinile de cusut. Tudor. Doina s-a apropiat, dar i-am făcut semn să rămână în spate. De ce ai trimis mesajul despre bani? Pentru că mama plătea camera mea. Camera nu era a ei de oferit. Știu. Și acum? Acum plec. Nu am întrebat unde. Nu era responsabilitatea mea să îi găsesc loc. I-am oferit doar numărul unei colege de la atelier care închiria o cameră în alt cartier. Renata l-a notat și a plecat cu geanta. Doina a privit ușa închisă. Ai fi putut să o alungi. Puteam, dar nu vreau să confund limita cu răzbunarea. Limita este mai greu de ținut. Tocmai de aceea o scriu. Am luat o foaie și am scris pentru mine 3 reguli. Comunic doar în scris. Păstrez originalele. Nu intră nimeni în camera mea fără acord. Am lipit foaia în interiorul dulapului, nu pe ușă. Nu era un anunț pentru familie. Era o promisiune către mine. Spre seară, proprietarul apartamentului, domnul Pavel, a venit însoțit de Lidia. Văzuse procesul verbal și voia să discute despre locuire. Contractul este pe numele dumneavoastră și al lui Tudor, a spus el. Constanța nu apare, Renata nu apare. Tudor va semna ce este necesar. Până atunci, pot cere să nu mai intre persoane neînregistrate. Vreau doar să mă pot întoarce fără să mi fie luate lucrurile. Domnul Pavel a înmânat Lidiei o notificare pentru asociație și a cerut schimbarea ialei dacă apar noi incidente. Nu a promis că va rezolva căsnicia. A spus doar ce ținea de contract. După ce a plecat, Tudor a venit cu actele. A pus pe masă formularul pentru separare și un tabel cu facturile restante. Am calculat partea mea, a spus. Nu o calcula în fața mea, plătește-o. Voi face transferul. Înscris. Da. A semnat prima pagină. Mâna îi tremura. Îți amintești când am cumpărat masa asta? A întrebat. Îmi amintesc cine a plătit-o. Nu vreau să pierdem totul. Ai pierdut deja dreptul de a decide singur ce este important. El a lăsat pixul jos. Mai există o cale? Există o cale de a încheia fără să ne facem mai mult rău. Nu este calea de a ne întoarce la dimineața de marți. A strâns actele și a plecat cu o copie. Eu am păstrat originalul într-un dosar separat. În acea noapte am primit mesaj de la Nelu.
Am spus vecinilor ce mi-ai cerut. Nu toți au răspuns. Unul mi-a spus că ar fi trebuit să întreb înainte. I-am scris. Începe de acolo. Am pus telefonul cu fața în jos și am deschis fereastra. Curtea era goală, iar masa pliantă dispăruse. Pe dale rămăsese o pată de apă în forma unui dreptunghi. M-am gândit la documentele de pe ea și la felul în care o zi întreagă încăpea în câteva foi. Nu am simțit triumf. Am simțit spațiu. Un spațiu mic, dar suficient ca să respir și să aleg următorul pas. În zilele care au urmat întâlnirii, curtea blocului s-a întors la zgomotele ei obișnuite. Uși închise, sacoșe târâte pe trepte, copii care alergau după o minge. Totuși, pentru mine, fiecare sunet avea o margine nouă. Nu mai era doar zgomotul unui loc în care trăiam cu alții. Era dovada că locul putea continua și fără vocea Constanței peste toate celelalte. Domnul Pavel a trimis notificarea oficială. Constanța trebuia să-și strângă lucrurile și să nu mai intre în apartament fără acordul meu și al lui Tudor. Lidia a venit să verifice predarea cheii. A consemnat ora, numărul de obiecte și starea camerei. Constanța a împachetat încet. A scos din dulap prosoape, borcane, fotografii și o cutie cu rețete. Nu mi-a cerut ajutorul, nici eu nu i l-am oferit. Tudor stătea în hol, cu telefonul în mână, verificând transferul pentru facturi. Unde voi pune toate astea?" a întrebat ea. În locul pe care îl alegeți, a răspuns Tudor. Eu am făcut casa asta. Ai locuit aici. Nu ai primit cheile pentru totdeauna. Constanța s-a întors către mine. Ești mulțumită? Sunt obosită. Ai distrus familia. Familia a fost pusă deasupra adevărului. Eu doar am mutat adevărul la vedere. A ridicat cutia cu rețete. Pentru o clipă am crezut că o va arunca. A pus-o însă în geantă și a închis fermoarul. Când a coborât, vecina de la parter a deschis ușa. Nu a spus nimic. Constanța a încercat să o salute, dar femeia a privit către podea. Pentru prima dată, statutul ei nu a mai umplut scara înaintea pașilor. Renata a venit după amiază cu valiza. Avea aceeași jachetă subțire și un bilet de tren în buzunar. Nu mai vorbea despre camera din Nicolina, a cerut doar să dau cutia cu hainele. Tudor a plătit camera unei prietene pentru câteva nopți, a spus. Eu nu am plătit nimic, știu. Nu este pedeapsă. Este diferența dintre un ajutor ales și un drept luat. A pus hainele în valiză și a închis-o. Constanța o aștepta la poarta blocului cu o sacoșă mare. A strigat să coboare mai repede. Renata nu a răspuns. A coborât singură, iar valiza a lovit treapta la fiecare pas. În curte, Constanța i-a întins mâna. Renata a privit-o și a lăsat valiza jos. Nu mai pot să depind de promisiunile tale. Ești nerecunoscătoare. Sunt sătulă să fiu motivul pentru care altcineva este împins afară. Constanța a deschis gura, însă Renata a ridicat valiza și a ieșit pe poartă. Nu s-a întors. Nu, Mara. Nu s-a întors. Câteva secunde mai târziu, o mașină a luat-o din stația de lângă piață. Constanța a rămas cu sacoșa în mână, fără să știe unde să privească. Tudor a semnat actele de separare la biroul lui Cezar. Nu a făcut promisiuni mari. A semnat tabelul pentru facturi, a transferat partea lui pentru întreținere și a confirmat că nu va mai folosi cardul meu și nu va mai cere acces la conturile mele. Îți las cheia mea, a spus. Cheia nu este o scuză, știu, dar nu vreau să intru fără să mă chemi. Am luat cheia și am pus-o în plicul cu actele. Vei primi copiile prin Cezar. Pot să te ajut cu chiria? Am nevoie de salariul meu, nu de o datorie între noi. A dat din cap, nu s-a certat. În tăcerea aceea, am înțeles că uneori o despărțire nu are o scenă finală, ci o serie de semnături care opresc accesul celuilalt la viața ta. Cezar a depus plângerea și a primit număr de înregistrare. Mi-a trimis o fotografie a dovezii de primire, cu datele acoperite acolo unde nu trebuiau distribuite. Mi-a spus că voi fi chemată dacă se deschide o verificare. Nu te aștepta ca lumea să se schimbe într-o singură zi, a spus. Nu mai aștept asta. Atunci ce aștepți? Să nu mai fie nevoie să mă prefac că nimic nu s-a întâmplat.
La atelier, Doina mi-a schimbat programul pe tura de dimineață. A adăugat câteva ore constante și o mică majorare pentru lucrările dificile. Nu este milă, a spus. Este pentru că știu cât poți duce. Nu vreau să fiu tratată diferit pentru că am apărut într-un proces verbal. Ești tratată după munca ta. Procesul verbal doar m-a făcut să privesc mai atent. Mi-a dat o cheie de la dulapul cu materiale. Ține-o tu. În sertarul acela nu intră nimeni fără să te întrebe. Am prins cheia de brelocul meu vechi. Metalul rece mi-a amintit de cheia apartamentului, dar senzația era alta. Nu mai țineam un obiect care deschidea un loc unde trebuia să cer voie. Țineam accesul la munca mea. În săptămâna următoare, Nelu a venit la avizier cu o foaie scrisă de mână. A cerut Lidiei să o afișeze. Am răspândit informații despre Ana Maria fără să le verific. Retrag ce am spus și mi-asum că am greșit. Lidia a citit textul și i-a cerut să-l semneze în fața ei. Nelu a semnat. Câțiva locatari s-au oprit să citească. Unul a făcut o fotografie, iar Nelu nu a protestat. Mai târziu m-a găsit lângă cutiile poștale. Nu este suficient, a spus. Este un început. Nu știu dacă oamenii mă vor crede. Nu trebuie să te creadă imediat. Trebuie să nu mai repeți. O să încerc. Nu încerca. Fă. A plecat fără să se supere. Poate că era prima dată când îi vorbeam fără să mi fie teamă de vocea lui. Am închiriat o cameră mică într-o casă de lângă atelier. Avea o fereastră spre o curte cu viță, de vie, și un calorifer vechi care trosnea dimineața. Proprietara, doamna Sanda, mi-a dat cheia și mi-a arătat raftul pentru cană. Nu este mult spațiu, a spus, este suficient. Am pus fotografia Elenei pe perete și un prosop albastru pe scaun. Salariul meu intra acum în contul meu, iar cardul nou nu mai era legat de nimeni. În prima seară am lăsat geanta pe podea și am stat în mijlocul camerei, fără să mă grăbesc să justific de ce eram acolo. Am cumpărat o farfurie albă, un ibric și o cutie pentru ceai. Am scris pe o foaie cheltuielile lunii și am păstrat-o într-un sertar. Nu aveam nevoie să le arăt nimănui. Erau lucrurile mele, așezate într-un loc care nu cerea aprobări. Elena a venit duminică. A adus mere coapte și o pâine caldă. Cum este? Liniște. De data asta îți place? Da, pentru că nu trebuie să o apăr. Am mâncat la aceeași masă mică. Când a plecat, mi-a lăsat fotografia unei străzi din Iași după ploaie. Am pus-o lângă poza ei. Într-o dimineață am mers pe jos până la stația CTP. Pavajul era ud, iar autobuzul a apărut încet, cu luminile aprinse. Oamenii s-au urcat fără să se privească. Am ținut în buzunar plicul cu biletul vechi, deși nu îl mai deschisesem de la întâlnirea din curte. Când autobuzul a pornit, am privit Nicolina prin geam. Blocul se îndepărta, iar ferestrele deveneau pătrate fără chip. M-am gândit la bucătărie, la masa pliantă, la mâna lui Tudor pe card și la Renata coborând cu valiza. Nu am încercat să aleg o singură imagine pentru tot ce se întâmplase. Fiecare avea locul ei în cronologie. Înainte de prima zi în camera nouă, am trecut pe la fostul apartament să iau cutia cu lucrurile mele. Lidia a venit cu mine, deși nu îi cerusem. A spus că preferă să existe un martor la predare. Holul era aproape gol. Constanța luase tablourile, vasele și plantele de pe pervaz. Renata plecase cu hainele, iar Tudor își mutase cărțile într-un teanc lângă ușă. Camera mea avea pe podea doar o cutie cu ață și fotografia mamei. Verificăm împreună, a spus Lidia. Am deschis dulapul. Nu lipsea nimic important, în afară de o cană cu marginea ciobită. Nu am întrebat unde ajunsese. Am luat fotografia, cutia și o rochie pe care o coseam înainte de ziua cu supa. Tudor a apărut în prag. Am găsit asta în sertar. Mi-a întins un caiet cu cheltuieli. Era scrisul meu, iar între pagini se afla o listă de cumpărături. Pe margine, cineva adăugase cu pix roșu: nu mai lua lucruri inutile. Constanța? Am întrebat. Da, nu mai vreau caietul. Este al tău. Atunci păstrează-l. Nu vreau să car și vocea ei în camera nouă. Tudor a pus caietul pe masă. Am luat doar fotografia.
Nu știu cum să fiu în viața ta fără să cer voie mamei, a spus. Începe prin a nu cere voie nimănui. Mi-e rușine. Rușinea nu este o dovadă de schimbare. Faptele sunt, a încuviințat. Lidia a notat că lucrurile fuseseră predate. Am închis ușa și am lăsat cheia veche în palma lui Tudor. În aceeași săptămână am primit o invitație la o evaluare medicală de control. Mirela îmi spusese să nu ignor faptul că reacția corpului se întâmplase înainte ca mintea să înțeleagă presiunea. Am mers singură la cabinet. Medicul a întrebat despre somn, poftă de mâncare și tremurul mâinilor. Vă întoarceți la lucru? A întrebat. Da. Vă întoarceți și în locul în care s-a întâmplat? Nu. Într-un loc nou. A notat. Și mi-a recomandat odihnă și sprijin dacă apar din nou simptome. Nu mi-a cerut să iert pe nimeni. Mi-a cerut să mi-ascult corpul. Când am ieșit, am cumpărat un caiet nou. Pe prima pagină nu am scris ore sau probe. Am scris doar numele străzii pe care locuiam acum și numărul unei colege de la atelier. Am lăsat restul paginilor goale. În seara de salariu, Doina mi-a pus plicul pe masă. Verifică suma. Am încredere în tine. Verifică oricum. Asta înseamnă că îți respecti munca. Am numărat banii, am semnat statul și am pus plicul în geantă. Nu era o avere, însă era plata pentru orele mele, pentru cusături și pentru spatele care mă durea la sfârșitul zilei. Am mers direct la bancă și am depus banii în contul meu. În drum spre casă, m-am oprit la stația unde urcasem în dimineața cu biletul. Un autobuz a sosit, iar ușile s-au deschis cu un oftat. Nu m-am urcat. Am vrut doar să privesc locul fără să. Mi simt stomacul strângându-se. Pe panoul stației era lipit un afiș pentru un curs de croitorie. Am făcut o fotografie. Poate, într-o zi, voi învăța să tai tipare, nu doar să le urmez. După câteva zile, Cezar mi-a trimis un mesaj. A fost înregistrată solicitarea. Dacă ești contactată de Constanța sau de Tudor în legătură cu probele, nu răspunde la telefon. Păstrează mesajele și anunță-mă. I-am răspuns că am înțeles. Nu a adăugat nimic despre rezultat. Îmi plăcea precizia lui. Nu îmi vindea liniște. Îmi arăta cum să o păstrez. Constanța a trimis un singur mesaj, fără salut. Ai câștigat ce ai vrut. Am privit textul și am șters notificarea, nu conversația. I-am răspuns. Nu am vrut să câștig peste tine. Am vrut să nu mai pierd împotriva unei povești. Nu am mai răspuns. Într-o seară, Elena m-a întrebat dacă mă mai gândesc la apartament, uneori. La ce anume? La lumina de pe masă. La cana albastră. La cum îmi lăsam pantofii lângă ușă. Îți lipsesc? Îmi lipsește ideea că o casă poate fi simplă. Și acum? Acum învăț că simplitatea nu vine din pereți. Vine din faptul că nu trebuie să te aperi în fiecare cameră. Elena a dat din cap și a tăiat pâinea. Am râs amândouă când felia a ieșit prea groasă. Duminica următoare am spălat podeaua camerei și am mutat patul lângă fereastră. Am pus fotografia mamei pe perete, iar lângă ea am prins o bucată de material albastru de la atelier. Nu era decor. Era o amintire că munca mea avea o formă pe care nimeni nu o putea lua de pe raft. At. În aceeași săptămână, doamna Sanda mi-a bătut la ușă cu un borcan de dulceață. Am auzit că lucrezi la atelierul din colț, a spus. Dacă ajungi târziu, aprinde lumina de pe scară. Întrerupătorul este lângă cutiile poștale. Mulțumesc. Voi ține minte. Aici nu trebuie să explici de ce vii acasă. Am ținut borcanul în mâini și nu am știut ce să răspund. Era o propoziție simplă, dar a intrat în cameră ca aerul rece de dimineață. Am pus dulceața pe raft și am aprins lumina de pe scară, chiar dacă afară încă era ziua. La atelier, Doina mi-a făcut semn de la ușă. Ai ajuns la timp. Am avut un autobuz bun. Atunci îi dai de lucru. Am intrat, mi-am pus halatul și am pornit mașina de cusut. Acul a coborât într-o bucată de material albastru. Am lucrat fără să mă uit către telefon. La prânz, am deschis sertarul și am verificat plicul cu biletul. Hârtia era încă mototolită, dar nu mai avea nevoie să convingă pe nimeni. Își făcuse treaba.
Păstra ora în care fusesem lăsată singură și mă adusese până la o ușă pe care o puteam închide eu. Seara, am întors cheia în broasca noii camere. Nu am auzit pași pe hol și nu am așteptat să se deschidă altă ușă. Am lăsat geanta lângă pat, am stins lumina și am păstrat cheia în palmă câteva clipe. O ușă devine a ta în clipa în care numai tu hotărăști cui îi dai cheia.